Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut până multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. sometimes The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. you know, this is, I think, one of the reasons why. In Manager. you talk about extreme. Boom, baby! Suntem live seara de cripto, episodul 81 din sezonul 7. Magie, vrăjitorie, n-am scăpat nici de data asta în legătură cu corecția Bitcoin. Vă ziceam data trecută că ceva nu miroase bine pentru că Bitcoin n-a testat regiunea aia de 85-83 de mii de dolari pe care o aveam pe radar pentru începutul lunii ianuarie. A mers la 100 și atunci am zis că probabil nu este adevărata mutare și
și o vom vedea până la șomaj, ceea ce din nou Bitcoin a făcut lucrurile dificile ca de fiecare dată, nu putea să fie ușor, nu puteam să mergem și noi direct la all-time high, să ne bucurăm acum cu Bitcoin la 120.000, 115.000, 110.000, nu s-a putut. A trebuit din nou să suferim, din nou Bitcoin la 93.680 și pare că nu are fundul sac, deoarece suntem în cădere. Desigur, probabilitatea crește din ce în ce mai mult ca Bitcoin să corecteze spre zona aia de target, în care desigur îi văd pe mulți acum care devin foarte bearish, ceea ce este bine și de asta ziceam că Bitcoin ar trebui să retesteze regiunea aia, că vă place, că nu vă place, undeva până în 80 și un pic de mii de dolari pentru a forța un bottom acolo. Cu cât retestează mai repede regiunea aia, cu atât putem să avem un bottom mai rapid. Vom discuta despre toate astea, vom discuta și despre posibilitatea unui top. Nu toată lumea e cu topul în gură acum, când a văzut prima corecție acum pe Bitcoin, toată lumea gata, asta este topul. O să discutăm de ce s-a întâmplat corecția asta pe piață. Și există o problemă. Problema este Donald Trump. A făcut lucruri și bune pe care le-a zis, dar și mai puțin bune. Le vom discuta imediat. Ziceam data trecută că asta ar putea să fie problema dacă Trump devine prea agresiv, ceea ce n-ar trebui să facă în prima parte a mandatului, n-ar trebui să intre agresiv în treabă. Ce să vezi? N-a trecut mult și Donald Trump e din ce în ce mai agresiv. Acum, sperăm că această agresivitate pe care Donald Trump a arătat-o ieri într-un interviu în care a zis că ar vrea să cumpere Groenlanda de la Danemarca sau să o anexeze într-un fel sau altul, ceea ce din nou arată o idee de expansiune a Statelor Unite. Danezii au zis că nu vor să o dea, așa au zis asta de mai multe ori. Trump insistă că vrea să o cumpere și dacă nu, o să fie nasol pentru danezi. Acum n-a zis că o să intre cu arme în Danemarca sau în Groenlanda ca să o ia cu forța, dar desigur o să pună anumite tarife, cel mai probabil, deoarece asta vrea să facă Trump, vrea să pună tarife. Dar el nu s-a oprit aici, a zis și de Canada, a zis că Canada ar trebui să fie al 51-lea stat al Statelor Unite ale Americii și ar trebui să facă parte din Statele Unite, ceea ce din nou am mai zis asta și în trecut, acum câteva zile, a zis din nou ieri. Mulți la început au luat-o ca o glumă, acum nu mai e o glumă așa de mare. Între timp, Trudeau și-a dat demisia din Canada și acum vedem cine vine în locul lui și cum se va desfășura situația. Dar din nou, Trump ar vrea să ia Canada și a zis că dacă nu vor să facă parte din Statele Unite, din nou o să le pună tarife. A mai zis Donald Trump, desigur că el nu vede de ce ar trebui să susțină Canada cu atât de mulți bani, că canadienii nu prea dau mult înapoi Statelor Unite și asta. Dar nu s-a oprit aici, desigur s-a dus și mai departe, astea sunt lucrurile negative pe care le-a zis, care desigur piața nu prea îi place așa ceva și ziceam nu asta trebuie să facă pentru ca piețele să rămână stabile, ci altceva și ajungem imediat și acolo, deoarece a zis și punctele alea despre care noi am vorbit, pe care ar trebui să le facă Trump în primele zile. Bun. Nu s-a oprit aici, a zis Golful Mexic se va numi Golful SUA. A zis că luăm și pe ăla, iar canalul Panama probabil și ăla se va numi canalul SUA. Deci e destul de clar că are idei de expansiune și el vrea această pace through strength, adică a arăta, să zicem așa, forță și a arăta mușchii pentru a avea pacea asta planetară, ceea ce eu nu cred că o să meargă și o să vă zic imediat de ce. Adică să vii cu toate astea, nu ești concentrat pe niciuna dintre ele, adică măcar ziceai și tu una, bă, vrem Canada să facă parte din SUA sau vrem canalul Panama sau vrem Groenlanda. El a zis că le vrea pe toate, adică nu are niciun fel de concentrare în momentul de față. Pare că le dă așa la nimereală pentru a arăta puterea, a avea un picior mai înalt de negociere în momentul când vine la putere, pe 20, că momentan încă nu este. Dar toate aceste idei ale lui au mișcat într-un fel sau altul piețele, deoarece pieței ce nu-i place? Nu-i place instabilitatea. Ei bine, nu e numai asta, am văzut și ceva date economice, primele date economice care
Au venit JOLTS, Job Openings, mă uit eu aici, undeva 8,1 milioane față de 7,83 așteptate. Mai multe joburi deschise. De ce e bearish asta, cel puțin în primă fază, cu toate că eu nu-l văd ca un indicator atât de important de piața muncii, e că mulți se gândesc, băi, inflația revine. Cumulat cu ISM Services PMI, care a fost la 54,1, așteptat era la 53,3, mulți zic, mamă, revine inflația, să vezi bubuială ce se întâmplă și intrăm în stagflație. Și de acolo a început desigur această corecție, de acolo a corectat, pe urmă a venit și Trump, a mai pus și el, lucrurile pe care le-a spus despre toate lucrurile astea, Canada, Panama, canalul Panama, despre toate astea pe care le-am discutat până acum. Și desigur s-a întâmplat ce s-a întâmplat, piețele au corectat în continuare. Piețele aveau nevoie, să zicem, de o corecție, deoarece erau foarte, foarte sus, mergând din decembrie în perioada respectivă și așteptau niște date, niște date pe care, să zicem așa, piața nu-i plăceau datele, adică așteptau niște date mai hot, ceea ce au venit, numai că datele alea nu au fost atât de importante, numai că piața le aștepta ceva, știi, să lega de ceva ca să poată să aibă o corecție și lucrurile s-au întâmplat în felul ăsta. Acum mai avem niște date importante, avem astăzi FOMC Minutes, avem ce s-a discutat în ședința precedentă de FOMC, nu vine Jerome, nu zice absolut nimic, nu se taie dobânda astăzi absolut nimic, doar notițele din ședința precedentă. Nu știu dacă vom avea mari surprize acolo, improbabil, și apoi desigur avem vineri rata șomajului, care mi se pare primul indicator economic relevant pentru a putea vedea o traiectorie. Și vă zic imediat cum cred că se va desfășura și cum citim toată povestea asta în momentul de față, deoarece trebuie să o analizăm din mai multe perspective, ok? Pentru a vedea, ok, e topul aici, piețele merg mai departe, mai devreme sau mai târziu, care sunt scenariile, ce a făcut Trump, de ce? Bun, deci părțile negative cu Trump le-am discutat. A zis chestiile astea care piața nu i-a plăcut, dolarul a urcat, ceea ce el vrea ca dolarul să scadă, deci e un pic în contradicție. Trump vrea ca dolarul să aibă, să zicem, o scădere. E mult prea sus, e la 109 și peste la 109 pusese un top, bam, când a venit că a zis de Canada, a zis de Panama, de toate astea, a zis că el acele restricții le pune Chinei și le pune și Uniunii Europene și toate astea, dolarul s-a întors din nou, deoarece mulți credeau că el o să fie soft, nu? Cum credeam și noi la început cât de cât. Poate o chestiuță, 2-3, nu. A venit direct cu toate odată, ceea ce din nou dolarul s-a apreciat, ceea ce nu vrea. A zis asta destul de clar și în mandatul precedent, dar și în ăsta. N-ai cum să ai un dolar atât de puternic și să poți să faci toate chestiile astea și tu prin a le face pe astea, a avea dorințe de expansiune, tu faci dolarul și mai puternic. Bun. A doua chestie care noi o aproximam că o să o spună din live-ul precedent este că dobânzile sunt prea sus. Și da, aproximam că va spune asta și inflația prea ridicată. Din nou e un pic de contradicție acolo sau poate nu știu, nu înțelege partea economică. Noi știm că inflația poate un pic ridicată, dar nu e atât de rău. Dobânzile sunt problema. Tu dacă lași dobânzile jos, inflația e posibil să urce, corect, deoarece ai bani mai accesibili în economie. E clar că va pune presiune pe Jerome Powell să ducă dobânzile în jos. Asta mi se pare pozitiv. În sfârșit ceva, să zicem, la care ne așteptam de la el să o facă, adică să zică chestia asta despre Jerome Powell, că dobânda de referință este mult prea ridicată și ar trebui să pice. Trump a mai zis că ar trebui să pice rapid. Acum, jocul ar fi, dacă ăsta Jerome Powell nu taie, să forțeze o recesiune Trump, vedem. Prin aceste declarații, spre asta merge. Acum, rămâne de văzut câte o să și facă, deoarece eu cred că este un bluff, adică merge la bluff în termen de poker, adică pur și simplu la cacialma. Zice, băi, eu vreau să zic cât mai multe în timp scurt, când vin să se sperie ăștia de mine, știi? Adică să se sperie, să nu știe de unde să mă ia, ce să facă și să stea drepți în fața mea, știi? Și să aibă o parte de negociere mai bună. Cred că asta face, adică eu nu cred că o să poată să le facă pe asta, deoarece el le-a tot aruncat. Și dacă le face, să zicem așa, și l-ar vrea să le facă,
atunci e foarte greu de făcut. Nu cred că e posibil. Adică Danemarca nu o să dea Groenlanda, Canada nu o să vină. Adică ele aruncă așa, astea nu se pot întâmpla, mai ales peste noi. Poate cu Mexic să aibă vreo șansă sau canalul Panama, dar cu Canada foarte complicat. Știm foarte bine relația, de exemplu, cu UK, da? Și în general Canada cu SUA. Nu cred că se va întâmpla. La fel și cealaltă chestie cu Groenlanda. Nu cred că se va întâmpla. Uniunea Europeană a zis că nu se va întâmpla asta. Acum Uniunea Europeană nu mai are nici Uniunea Europeană așa mare putere și în sfârșit a observat treaba asta. NATO nu e suficient. Cred că a venit, nu mai țin minte cine, Macron sau cineva, ne uităm imediat la toate declarațiile, a zis că ar trebui să formăm nu știu ce front de unitate, armament, nu știu ce, ceva separat de NATO. Îți dai seama. Trump prin toate astea încearcă să slăbească până și Uniunea Europeană, ca el să fie primul și America să fie prima, ok? Bun. Dar nu cred că va fi ca în trecut, când toată lumea se ducea la Donald Trump și la Statele Unite zicea nu, la Statele Unite, în trecut, ziceau da, ce zice Statele Unite așa fac. Nu cred că o să mai fie așa acum. Nu cred. Cred că lucrurile o să fie mult mai dificile pentru el și mai ales pentru SUA, să poată să facă ce vrea să facă. Bun. Deci părțile negative astea sunt, e prea agresiv, piețelor nu le place asta, el vrea niște piețe sus, asta destul de clar. Mai e teoria că poate vrea să forțeze un crash înainte ca să-l forțeze pe Jones să ducă dobânzile la zero, se formeze iarăși o bulă și mai mare după, la câteva luni distanță sau poate un an. E și asta o teorie, dar momentan încă e prea devreme, vrem să vedem ce face el în momentul când se întâmplă asta, dar din nou, asta e problema în momentul de față. Trump prea agresiv, trebuie să lase un pic tonul, deoarece dolarul e foarte, foarte sus și forțează într-un fel economia. O forțează grav rău de tot în momentul ăsta și dacă va continua așa, lucrurile nu o să arate bine. Adică trebuie să concentreze pe câteva chestii realiste la început. Nu te poți concentra pe toate. Mai e teoria că, de fapt, el nu poate să ține de cuvânt. Să ducă, nu știu, salariile în sus, inflația în jos, să ține economia, nu știu ce și ce zice? Bă, ce să arătăm? Trebuie să arătăm ceva. Dacă nu putem pe plan local, arătăm pe plan internațional și vrem pe plan internațional să luăm țara aia, teritoriola, ca să mai luăm, să zicem așa, din problemele economice care sunt inevitabile. E și asta o teorie, dar vedem. Dar de asta a picat piața. În mare parte au început cu datele economice, asta e destul de clar pe care vi le arăt aici. De aici la ISM Services PMI și Job Openings în legătură cu inflația. Din punctul meu de vedere, piața greșește aici. Nu cred că inflația va avea un bam. Știu că toată piața se așteaptă la asta, se așteaptă la inflație până și 10, dobânda de 10 și de 2 aproximează că inflația va crește, ceea ce eu cred că este greșit. Ați văzut la ce niveluri ajunsese obligațiunile de 10 și de 2 foarte, foarte sus, deoarece era foarte mare incertitudine atunci în momentul ăla în legătură cu inflația și asta în momentul de față, aceste yield-uri aproximează că inflația urcă, ceea ce din punctul meu de vedere nu cred că se va întâmpla, cred că inflația va rămâne sub control, ok, bun. Ce trebuie să se întâmple? Discutăm imediat și cum văd situația. Nu văd în niciun fel să se termine, să zicem așa, fără la un moment dat a avea un pump. Chiar dacă găsim acum o corecție și poate Trump forțează o recesiune mai devreme, cred că tot din zona respectivă de dump vom vedea lucruri foarte, foarte pozitive, dar nici nu cred că se va ajunge acolo. Discutăm imediat. Imediat ne uităm pe grafice și pe tot. Trump probabil va încetini, să zicem așa, această politică rapidă de expansiune. A vrut doar să negocieze mai bine. Clar, lucrurile nu se vor întâmpla peste noapte în legătură cu el, luând acele teritorii sau făcând acele lucruri pe care le-a spus. Va pune presiune? Da, cel mai probabil va pune presiune, dar nu va fi așa, știi? El trebuie să concentreze pe partea asta de dolari, la ce am zis mai devreme și la partea de dobânzi. Fără asta n-are nicio șansă, nici pe plan extern n-are nicio șansă nicăieri. Dacă nu se concentrează pe asta și face din economia SUA ceva bun la început, ceva sustenabil, mai ales măcar pentru un an, doi, ok? Bun, cum ați văzut voi declarațiile lui Trump? Care el să dea omul păcii, nu? Țineți minte, v-am zis că nu sunt fan la modul în care, să zicem, l-aș vota propriu zis pe Trump, pentru că știu că este alunecos, adică ca orice politician este alunecos și el, și Elon desigur, și el foarte alunecos. Dacă ați văzut și s-au mai întâmplat niște chestii acum, clar că se schimbă dinamica planetară, noi am mai vorbit de asta din trecut, am văzut această mișcare de vreun an și ceva, cu free speech-ul și cu toate astea, cu Elon care a cumpărat Twitter, nu l-a cumpărat degeaba, asta e destul de clar, l-a ajutat pe Trump să câștige alegerile și vorbeam despre asta cu un an și ceva, când ziceam, mama, a dat Elon atâția bani degeaba. Nu i-a dat degeaba.
Acum, ce s-a mai întâmplat? Elon, după ce și-a dat demisia Trudeau a zis că niciodată Canada nu știu ce. Și apoi Elon i-a răspuns, girl, i-a zis femeie. Imaginează sincer societatea trăim în momentul de față. Femeie, tu n-ai niciun fel de drept de a vorbi, că nu mai ești la putere în Canada, știi? Asta i-a zis, căutăm imediat, vă arăt imediat. Deci e pur și simplu o să fie un an, wow, o să fie un an incredibil de roller coaster, adică dacă a fost 2024 ne pregătim și pentru 2025, deoarece se schimbă dinamica planetară și se schimbă cum informația este percepută. Am văzut asta și de la Mark Zuckerberg. Vă ziceam că Trump va câștiga alegerile înainte să o facă, pentru că l-am văzut pe Zuckerberg care a fost foarte împotriva lui Trump. Știi că l-a banat Facebook-ul în trecut. Venise cu câteva luni înainte de alegeri și o dăduse pro-Trump, că i-a plăcut cum a făcut cu câteva luni înainte. Deci clar avea niște date că se va întâmpla asta. Acum a venit Zuckerberg din nou și a zis că noi ne aliniem la ce vrea să facă Donald Trump și SUA. Deci e clar, e o strigare, să zicem așa, în SUA. Bă, toată lumea pe aceeași palier, toată lumea pe aceeași chestie. Facem din America, o rupem, free speech, ochismul la gunoi, nu ne mai interesează egalitatea, nu ne mai interesează nimic. A venit ăsta acum de la Meta, Zuckerberg, și a zis noi ne aliniem și facem la fel cum a făcut Twitter. Exact așa a zis, vă arăt imediat. Exact cum a făcut Twitter, scăpăm de aceea cenzură pe care am făcut-o până acum, punem doar community notes. Deci informația va fi și mai deschisă de acum încolo, nu o să știi ce e adevărat, ce nu e adevărat, informația o să vină din toată direcția, manipulată întotdeauna este, depinde cine o manipulează, rămâne de văzut, dar clar că lucrurile se schimbă. Acum te gândești, bă, România unde rămâne, știi? Ce mai rămâne acum e să vină Trump să zică România? Păi România îl facem al 52-lea stat după Canada. Deci luăm prima dată Canada, apoi luăm și România. Desigur este o glumă, nu cred că interesează România, doar ce nu știu dacă are vreo treabă momentan. Mai făceam eu o chestie, nu știu dacă e glumă, dar Canada acum, după ce a anunțat Trump, putea să zică, bă, noi aderăm la Uniunea Europeană, nu? Ca să joace șah în 6D. Nu știu, lucrurile sunt în schimbare, sunt în schimbare masiv. Hai să vedem dacă o să pe asta cu Elon, Canada, imediat. Ne uităm aici. Ne uităm să vedem. Uite-o, gata. Am găsit-o, ia fi atent aici. Bun, deci Justin Trudeau, there isn't a snowball chance in hell that Canada would become part of the United States. Nu există nicio șansă, zice Trudeau aici, pentru ca Canada să devină parte din Statele Unite. Canada, pentru cine nu știe, e aproape la fel de mare că nu un pic mai mare, nu cred că e la același nivel aproape de SUA ca și teritoriu. Și Elon Musk a răspuns aici, girl, you're not the governor of Canada anymore, so doesn't matter what you say. Deci să-ți dai seama ce se întâmplă aici pe Twitter. Elon pare, eu ziceam că Elon ar fi problema, dar pare că Trump e pe aceeași lungime de undă, ceea ce e și mai ciudățel în momentul de față. Deci nu știu, cine îl mai ține în frâu pe Trump de data asta, cu toate lucrurile pe care vrea să le facă și toate lucrurile pe care le spune. Cu Elon, care e și mai delulu decât Trump. Adică o să fie o dinamică foarte, foarte interesantă. Dacă ați mai observat, Elon se bagă peste tot, nu numai în SUA. Adică nu numai în SUA, a zis, bă, SUA, gata, am cumpărat Twitter, l-am pus pe Trump președinte, nu ce fel de problemă, m-am plictisit. Hai să mergem și în Germania. Dacă ați văzut acum cu nemții, cu ADF-ul, cu acel partid de dreapta. Nu neapărat, ideile sunt diferite sau împărțite dacă e extremist sau nu de dreapta în Germania, dar vine foarte, foarte rapid din spate. Și Elon susține acel partid de dreapta semi-extremist din Germania. Face probleme și Franței, s-a luat și de Franța, s-a luat peste tot. E peste tot, francezii vor să și baneze, nu știu, Twitter sau ceva, europenii vor să baneze Twitter. E o crengătură de lucruri. Trump cu Elon au fost în Franța doar acum câteva, nu știu, săptămâni, o lună, nici nu mai țin minte când. Și acum apare că se războiesc pe internet. Deci se întâmplă o schimbare masivă la nivel planetar. Mă întreb ce se va întâmpla în Uniunea Europeană, dacă mai poate să țină în frâu țările astea odată ce Trump vine la putere. Ce se va întâmpla? Cine va conduce lucrurile, de exemplu în România, de exemplu, nu știu, în Polonia, de exemplu în Ucraina? Ce se va întâmpla cu Ucraina? Pentru că Trump a zis, acum dacă te uiți la el zici, bă, a stat pătușe vreo 3 ani, 4 ani și a zis, băi,
ce mă arsă ăștia, să vezi ce iard eu pe ei acum. Asta s-a uitat, bă, ce a făcut mă Putin ăsta? A intrat în Ucraina, care era lângă el. Acum ce vrea să facă? Păi să luăm și noi Canada. Dacă Putin a intrat în Ucraina, de ce să nu luăm și noi Canada? De ce să nu luăm Golful Mexic? De ce să nu luăm Canalul Panama? De ce să nu luăm Groenlanda? Adică pur și simplu a zis, bă, ia să iau niște notițe. Ia, luăm niște notițe. 1, 2, 3, 5, azi de cât a făcut ăla, luăm niște notițe, da, gata, așa facem și noi de acum încolo, că asta e dinamica planetară. După cum vezi, și Elon și Trump pare, dacă i-ai lua în teoria asta românească în care, de exemplu, Georgescu este prorus, păi Trump și cu Elon la noi în România ar fi fost cei mai proruși dintre proruși vreodată. Dar desigur ei nu sunt proruși, ei pur și simplu sunt pro acestui val naționalist, suveranist pe planetă. Ei chiar l-au dus la rang de artă și le place asta, le place ca SUA să devină și mai mare, cu toate că, na, de exemplu, Uniunea Europeană nici nu interesează, vrea să destabilizeze Uniunea Europeană, după cum observi, adică după cum observi aici. Iar Uniunea Europeană nu mai are absolut, nu știu, nicio șansă în momentul de față în structura actuală. Deci Uniunea Europeană e pur și simplu zero barat, n-are nicio șansă dacă nu se restructurează rapid, dacă nu înțelege că Trump de fapt vrea să destabilizeze Uniunea Europeană și nu-l interesează pentru ca el să-i fie bine. Ok, a zis 5% de exemplu din GDP pentru NATO și toate astea, dacă nu se reabilitează și se restructurează rapid în Germania, ați văzut, Germania deja aproape pierdută, Franța de exemplu, sau Polonia sau toate țările astea mai mari, Olanda, dacă nu se trezesc la realitate și văd de fapt ce se întâmplă, o să fie prea târziu. Și nu cred că, băi, e cam târziu, valul e acolo. Și în România oamenii zic, am trecut cu naționalismul, gata, s-a dus, l-am băgat sub preș și am anulat alegerile. Aveți puțină răbdare. Aveți puțină răbdare că din ce observ eu, uitându-mă pe TikTok, pe Twitter, pe alte rețele, bă, valul e și mai mare. Valul e și mai mare și vă ziceam asta, valul vine deja pe Europa, deja din SUA, vine un val foarte mare, e tsunami în momentul de față, ok? Europa n-are cu ce, n-are lider, n-are nimic, n-are scut, nu poate să negocieze, a băgat banii toți în Ucraina, n-are. România nu mai zic de atât, dar valul naționalist o să continue și în România. Pentru cine crede că s-a terminat și l-am băgat sub preș, se înșală amarnic și o să aibă o surpriză foarte, foarte mare în curând și pe România, doar ce valul e și mai mare, câștigă adepți zilnic, zilnic câștigă adepți acest val masiv de naționalism. Acum, e bine rău, bă, rămâne de văzut dacă e bine rău, dar e destul de clar că în Europa lucrurile nu se întâmplă, nu se restructurează fără un război, adică fără ceva, adică fără o trezire de aia la realitate dură. Așa se întâmplă la noi. Aia în SUA se mai restructurează, ei se mai fac în alte zone. Bă, dar în Europa nu restructurezi, nu faci nimic până când nu ajunge la os Europa. Bă, când ajunge la os, abia atunci se face restructurarea. Dacă nu face rapid, rău pentru Europa. Rău, adică rău. Trump n-are nicio treabă, nici n-are chef de Europa, adică n-are chef. Ăștia oricum l-au luat la mișto, știi, în mandatul trecut. Francezii l-au luat mișto, germanii l-au luat mișto, n-are nicio treabă. Și de asta l-a pus pe Elon, bă, Elon, ia bagă mă râcă, ia bagă-te cu ăia, bagă-te cu ăia, cine a fost împotriva mea? Păi ăia care erau, nu știu, democrații din Germania, din Franța. Ia bagă-le un pic pe naționalism și lor, să vedem ce se întâmplă acolo. Și destul de clar, Europa un pic pierdută. Acum, în contextul macro, eu zic că Trump o să facă orice stă în putință ca piețele să bubuie. Eu așa cred și că asta se va întâmpla, că formează un crash la început, rămâne de văzut, dar ulterior cred că va face orice ca piețele să bubuie, mai ales în primul an sau al doilea an, rămâne de văzut, dar eu zic că în primul an va face tot ce stă lui în putință. Aici vorbim de economia SUA, nu neapărat de economia globală, care economia globală, dacă te referi la Europa, mai complicat. Și clar că se prefigurează așa niște actori globali, printre care, desigur, ai China, ai SUA, Rusia mi se pare mică, adică toată lumea se uită la Rusia. Rusia e mică, e un pion acolo. China, de fapt, conduce jocurile în ceea ce privește mutările geopolitice din partea asta a Rusiei. N-ar fi reușit Rusia să facă nimic fără China și fără ajutorul chinez. Toate sistemele lor acum folosesc multe sisteme chinezești, ăștia din Rusia, e destul de clar acum cum se duce dinamica. Vedem ce înțelegere va face Trump cu Xi și cu Putin, deoarece nu văd bine nici Ucraina neapărat. Acum,
Trump a zis că va ajuta în continuare Ucraina. Cum? Rămâne de văzut. E foarte alunecos. Foarte alunecos. Bun. Ce zice lumea pe cea? De ce a căzut regele Bitcoin? Asta am zis la început. Am avut aici aceste date economice care au venit, iar piața de-abia aștepta ceva să nu fie la locul lui. Și am văzut job openings mai multe aici, putem să vedem 8, iar lumea se gândește la stagflație în momentul de față și se gândește la faptul că inflația va rămâne, ceea ce eu nu cred. Bun, acum vin datele pe șomaj. Vin datele pe șomaj și eu cred că vom avea claritate că Jerome va tăia dobânzile. E bine sau nu e bine? Eu zic că e bine. Okay? Eu zic că este bine. A zis Trump ceva? Probabil se va întâmpla, cum s-a întâmplat și în mandatul precedent. Dobânzile vor pica. Dar nu poți să pici așa de capul lor. Trebuie să duci măcar șomajul în sus. Acum, la șomaj aici am putea vedea un bottom. Prea devreme un pic, dar ar putea să formeze un bottom aici, vineri. Deci vineri, posibil, cine știe, poate facem un live așa de o oră la unemployment rate, rămâne de văzut. Aici deoarece mi se pare un punct cheie. Știți foarte bine că rata șomajului mai pune subsolul în piețe, data asta nu pare a fi diferit. Putem să vedem aici consensul la 4,2 pentru rata șomajului. Sperăm să-l vedem unde? Ia să vedem chat. Unde vreți să vedeți aici? Hai să vedem cine știe. Ce vreți să vedeți aici? Vreți să vedeți un șomaj sub 4 sau 4 sau vreți să vedeți un șomaj până în 4,5 dar nu sub? Ce vreți să vedem aici? Deci ce vrem să vedem aici noi? Deci noi aici la aceste date, ce am vrea să vedem? Ce am vrea să vedem aici în datele astea, în zona asta și ce n-am vrea să vedem? Bun, nu e bear market. Bear marketul nu arată așa, nici pe alții nu arată așa, îți arăt imediat cum arată bear marketul pe alții. Bun. Deci vrem să vedem mai sus sau mai jos șomajul aici. Mai sus sau mai jos? Răspundeți cu mai sus sau mai jos. Că asta cred că ar fi relevant. Mai sus sau mai jos șomajul vineri pentru lucruri pozitive. Ulterior, nu poate imediat. Bun. Bun, zice ceva 4, 4,4, 4,1, 4,5, 4,2. Bun, și vă zic imediat ce vrem să vedem în perioada viitoare ca să fim bine. Deci ca să fim bine trebuie să vedem așa, fie la același nivel cum e în momentul de față, fie mai sus. Fie mai sus, în niciun caz mai jos, după ce am văzut aici George Openings undeva la 8,09 și SMA Services PMI, serviciile undeva la 54,1 și toate la 53,3, care au dus la acest risc de inflație, să vezi și unemployment rate-ul sub 4 sau 4, vai. Ce înseamnă asta în traducere? Înseamnă că ratele nu se vor tăia o perioadă. Deci dacă șomajul nu urcă aici 4,3, 4,4, vom vedea probleme. Șomajul trebuie să rămână ridicat, că altfel economia duduie, Jerome nu mai taie. Ce să taie? Că sunt riscuri de inflație. Acum, mai e o teorie, ok? Trebuie să le cumulăm. În primă fază vrem să dăm șomajul 4,2, 4,3, maxim 4,5. Atenție, că dacă e peste 4,5 din nou e bearish, deoarece piața nu se așteaptă la așa ceva. Așa, dacă vine peste 4,5, ce înseamnă? Înseamnă risc de recesiune ridicat. Deci n-ai voie nici peste 4,5, n-ai voie nici sub 4, că dacă îl vezi nici sub 4,2 n-a zice. Da, hai, 4,1 mai merge, dar sub 4 ar fi rău, deoarece atunci îți dai seama că Jerome ar zice, mamă, unemployment rate-ul la sub 4, economia duduie, inflația probabil revine, nu mai tăiem dobânda un an de zile. Sau poate să gândește și la alte chestii. Dacă inflația, de exemplu, urcă. Bun, de exemplu, aici, da, ne trebuie un șomaj fie la 4,2, 4,3, 4 mai sus. Ok, ne trebuie un șomaj mai sus sau la același nivel, nu mai jos. Bun, și v-am explicat de ce. Apoi, vrem să vedem săptămâna cealaltă pe 15 inflația cu un șomaj mai ridicat și inflația vrem să o vedem în scădere și eu aproximez că va fi sub 2,7, atunci da, l-ai forțat pe Jerome Powell chiar acum, în ianuarie să taie, chiar acum. Deci dacă inflația vine, văd un forecast de 2,3, dar rămâne de văzut. Dacă vine aproape de nivelul ăsta, dacă vezi scorul aici, care forecastul e la 3 și îl vezi sub 3, cu șomajul care urcă, este perfect, deoarece inflația scade, șomajul urcă, piața muncii suferă, Jerome
taie, Jerome, taie. Și asta vrei să taie și vrei să oprească quantitative tightening-ul ăsta în care ne aflăm pentru a putea vedea aseturile de risc că urcă, ok? Vrei să intre bani în economie, nu vrei să scoată bani din economie sau măcar să diminueze rata cu care banii din economie se scot în momentul de față, ok? Bun. Deci vrei șomajul mai sus, inflația mai jos, mare atenție, o să fim probabil, dacă nu aici pe live, o să fim desigur miercuri imediat după inflație, miercurea cealaltă, dar posibil și vineri, rămâne de văzut dacă facem un live așa ad hoc. Bun, mai e ceva aici, non-farm payrolls-ul. Deci avem unemployment rate-ul, dar mai avem și non-farm payrolls. Non-farm payrolls înseamnă câte locuri de muncă se adaugă în economia americană. Nici pe astea nu vrei să le vezi căzând de pe deal, dar nici nu vrei să le vezi super agresive. Adică vrei să le vezi tot în așteptare, în consensul 154.000. Eu zice că dacă vezi între 154 și 200.000, e ok. Important este asta de aici, să nu ai picaj pe unemployment rate. Că dacă ai picaj pe unemployment rate, atunci nu cred că este bine. Acum datele negative pe șomaj vor fi interpretate ca date pozitive în materie de tăiere de dobândă, ok? Bun. Iar piața acum aproximează că inflația urcă. Deci ce aproximează piața? Piața aproximează așa. Mamă, am văzut aici George Openings în urcare, nu știu, în 2022 nu l-am mai văzut la nivelul ăsta. Whatever ce s-a întâmplat. Serviciile și aici hot, mulți zic, mamă, gata inflație. Și vezi asta și în bonds. Dacă vezi și aici unemployment rate în scădere, o confirmare și mai mare că vine inflația peste tine și atunci și mai nasol se întâmplă pe piețe. Dacă ăsta vine în urcare și apoi vedem inflația în scădere și piața greșește și o aproximez că o să greșească în legătură cu inflația, ne redresăm și apoi vine și Trump după 20 și am putea forma un bottom până la final de lună, ok? Bun. Acum, topul este aici, din punctul meu de vedere, nu, dar niciodată nu este ușor în legătură cu Bitcoin și hai să mergem pe grafic direct. Știu că e șocant pentru mulți, dar mergem pe grafic direct de aici. Bun. Ce ziceam? Am zis că ceva este putred. În Danemarca, în Groenlanda, dacă tot vorbim acum, deoarece Bitcoin când a venit aici n-a testat regiunea asta, n-a închis din week-ul ăsta de aici, n-a venit să formeze bottom aici, ceea ce ziceam este absolut natural și absolut bine să vină cât mai rapid în regiunea asta de aici pentru a forma un bottom. A venit aici, vă ziceam, eram duminică, v-am zis luni, cel mai probabil vom fi bullish, probabil Bitcoin va încerca să week-uri în regiunea asta de aici, poate 101, poate 102, poate 103 și apoi mă aștept la corecție, deoarece nu mă aștept să țină nivelul ăsta, deoarece e prea ușor, știi, adică e prea ușor, toată lumea, gata, all time high, facem, mergem, dregem, ok? Vrei să fie un pic mai greu, adică vrei să stai într-un range de genul ăsta, să vină lumea să zică topul este aici, am pus-o, vindem tot, ce facem, shortăm, mai stai în range-ul ăsta, le mai dai apă la moară că mergem spre regiunea asta de aici până la final de lună și zice aici ok, ceva 85-84, gata, asta e, topul este aici. Mulți o să aibă targetul în regiunea asta de 76-73, desigur pe CME Gap și atunci poți să formezi real bottom-ul aici și asta. Acum, poți să-l formeze până vineri? Bă, nu pare că mai repede vedem un bounce aici pe termen scurt și e posibil să nu-l vedem. Depinde și de datele pe care le vedem aici. Dacă datele astea vin cu un șomaj sub 4,2, piața e probabil să-l interpreteze bearish, depinde. Acum, da, eu zic că da și atunci da, putem vedea asta sau să vină peste un 4,4, 4,5, din nou e ceva neașteptat pentru piață și atunci nu putem forma, să zicem, un bottom în regiunea de jos, dar nu pare mai repede că bottom am putea să-l formăm, nu știu, aici undeva până pe 15 sau chiar după data de 20 când vine domnul Trump la putere, nu știu, nu e aici pus pe calendarul economic. Bun, putem să ne uităm pe cripto aici, dacă ne uităm, puteți da și voi follow pe cripto aici. Bun, putem să ne uităm aici pe calendarul economic, va fi postat în fiecare lună de acum încolo. Putem să ne uităm aici, să avem FOMC Minutes și îl vedeți pe Jerome aici, îl vedeți pe Jerome destul de frumos, dacă merge mai mult zoom, nu, cred că e suficient oricum. Avem aici inaugurarea prezidențială a lui Donald Trump, asta e și în română, adică le puteți vedea și în română aici în timp real pe 20 ianuarie. Putem să-l vedem aici pe Trump, care probabil o să aibă discurs. Piețele vor fi închise aici pe 20 ianuarie, 20 când pică. Ia, stai să mă uit un pic, în ce marți, nu știu, ceva pe acolo, ia.
Luni pe 20 e inaugurarea, pe 21 se deschid piețele, nu știu, e ceva sărbătoare pe 20 aici. Bun, vedem dacă îi fac ăștia o surpriză cu un dump a doua zi. Rata dobânzii putem să vedem aici, momentan am putea vedea 4,5 în continuare, anterior tot 4,5, adică la același nivel aici, asta va fi la final de lună pe 29. A zice că până aici am putea fixa un bottom, ok? Deci până la finalul lunii am putea fixa un bottom, iar februarie să fie luna de remontada. Cum ar putea arăta? Hai să și structurăm asta aici, imediat. Pentru BTC ne uităm și la alții imediat, aveți puțină răbdare, știu că multă lume e stresată, ce se întâmplă cu algoritmul, imediat ne uităm, aveți puțină răbdare. Bun, ar putea arăta ceva de genul ăsta, bun, cu un bottom, poate spre final de lună, 20, ceva de genul ăsta, poate un week mai jos rămâne de văzut și undeva în februarie să avem remontada înapoi spre regiunile astea superioare, spre all-time high, februarie-martie ar putea fi destul de relevant. Acum, dacă Bitcoin pică și sub 85.000, atunci înseamnă că vom rămâne un pic mai mult, nu văd nici atunci scenariu să mergem în bear market, chiar dacă pică sub 85.000, mergem în 76, 73 și închide ție mic gap-ul din regiunea asta, nici atunci, dar atunci asta ar însemna că probabil Bitcoin va reacumula vreo 2 luni măcar, adică va reacumula probabil până în aprilie aici, adică în range-ul ăsta, odată ce sparge 85.000, nu va fi ușor de recuperat regiunea asta superioară, ok? Dar un clean momentan spre asta, un clean, o tentativă aici de bounce, mers în lateral, în continuare în lateral, absolut nimic și apoi posibil o tentativă aici, fie la inflație, fie la FOMC, rămâne de văzut, mai sunt date economice. Dacă totuși vedem șomajul că rămâne la nivel ridicat, 4,2, 4,3, maxim 4,4, n-aș vrea să văd 4,5, ceea ce e drept, și nu pică sub 4 sau spre 4, nu vrem să vedem nici asta, și inflația în cădere, eu zic că Jerome Powell se va gândi destul de relevant dacă va tăia sau nu, sau dacă va zice pauză, va zice ok, știi ceva, inflația pare că este în control și pică, șomajul pare că este ridicat, probabil la următoarele ședințe ne vom gândi la mai multe tăieri decât cele două. Din nou mențin, nu va tăia doar de 2 ori, adică eu nu cred că Jerome Powell va tăia doar de 2 ori. Foarte puțin probabil, numai în scenariu în care, da, toți analiștii care vorbesc despre inflație în momentul de față că va bubui, vor avea dreptate, ok? Bun, și la asta se așteaptă analiștii, deoarece vezi asta și în bonds. Dacă ne uităm aici la bonds, la treasury bonds, asta aproximează, majoritatea că aceste, eu zic că e greșit aici, eu zic că astea vor avea un mare dump, eu zic că astea US 10-le și US 2 vor avea un mare dump, dacă nu în primul trimestru, în al doilea sau al treilea, eu zic că al doilea probabil o să fie dump, posibil între timp să te ajungă în 4,87 US 10 și US 2 la fel, să te ajungă poate spre regiunea asta, dar nu cred în teoria, dar de asta ai avut această urcare aici, pentru că piața așteaptă ca inflația să revină și să intri într-o zonă de stagflație, ceea ce momentan nu cred că se va întâmpla, iar TLT-ul, da, e aproape de, dar mai are. Ce ți arată asta? Îți arată că da, e posibil să mai ai încă ceva urcări pe US 10, US 2, dar nu e departe, dacă observi aici la TLT, nu ești departe de bottom, ok? Nu ești departe de bottom și când astea vor pica masiv, TLT-ul va urca destul de rapid. Bun, mai DXY-ul care e problemă, aici, în continuare 109 picaste aici pentru că erau știri că Trump nu va pune instant acele tarife, cu toate că acum a zis că le va pune și o să ne uităm imediat la ceva videouri la ce a zis imediat. Bun, dacă ne uităm aici 197 în regiunea asta, a atins 193, am zis că topul probabil o să fie la 195-197, a atins 195, a făcut dump-ul ăsta și acum apare că stă un pic în lateral ca să vadă ce mai zice Trump. Prin aceste discursuri pe care le are nu ajută dolarul să corecteze, ci ajută dolarul să fie mai puternic, ceea ce nu poți să ai, adică tu ești în contradicție, n-ai cum să le ai pe toate. E foarte, foarte contradicție aici ce ar vrea să facă Trump și totuși cred că în final va alege ca dolarul să fie mai slab. Nu cred că va alege ca dolarul să urce spre regiunea asta de aici, deoarece intri în zone destul de nasoale. Uite, ultima oară când dolarul era aici eram în noiembrie 2022, adică înțelegi, eram în momentul în care
Bitcoin cădea destul de mult. Bun, scad dominanța pe like-uri, hai cu like. Dacă vă place, facem live-urile astea de fiecare dată în fiecare săptămână de 2 ori. Dacă sunteți noi aici, puteți apăsa și butonul de subscribe ca de fiecare dată. Imediat ne uităm și la piețe. Din nou, nu sunt stresat în legătură cu Bitcoin. Am vândut 103.000, știți foarte, foarte bine în legătură cu BTC. Am mai văzut și niște altcoin-uri în decembrie la început. Deci, momentan, sunt bine poziționat. Mulți au zis, Daniel, faci ceva hedge când vine Trump, având în vedere că e incertitudine. Am zis că nu, deoarece am făcut ceva hedge înainte, ok? Ceea ce momentan îmi dă cât de cât stabilitate și în caz că piața vine la mine, adică ETH se va tranzacționa sub 3000, poate 2500, voi cumpăra, nu e niciun fel de problemă, deoarece am în continuare încredere că lucrurile mai devreme sau mai târziu vor performa și playerurile de încredere întotdeauna o să adaug pe ele. Nu e niciun fel de problemă, nu e niciun fel de stres pentru mine în momentul de față în legătură cu piețele. Știu că mulți bagă frică care de fiecare dată, încercați să vă țineți departe de frică sau de FOMO. Nu e bine, adică nu vă ajută în niciun caz partea aia de frică. Mamă, vedeți postări în care gata, ăsta e topul. Am mai zis ăștia că ăsta e topul. Țineți minte, ăsta e topul. A mers mai sus. Ăsta e topul. A mers mai sus după reacă. Ăsta e topul. A mers mai sus. Am dat-o să aibă dreptate, dar după ce zic de 15.000 de ori că ăsta e topul, vor avea dreptate odată, nu? Bun, dar datele nu arată că ar fi un final de ciclu momentan, ci o rebalansare pentru o continuare la un moment dat și pentru Bitcoin, S&P, aur și toate cele aici. Vedem, luna ianuarie oricum e una de stabilitate sau de a vedea anumite zone de bottom și câteva corecții, să zicem așa, pe piață. Mulți zicea Black Swan, Bitcoin în 85.000, lăsa cineva comentariul, ăla nu e Black Swan, aia e corecție normală. Corecția de Black Swan e Bitcoin la 50-60.000. Deci dacă vine un Black Swan și vine o recesiune, acolo se va tranzacționa Bitcoin. Asta ca să știți dinainte. Mulți au 70, nu, 50.000 cel mai probabil va fi în caz de o recesiune și în caz de Black Swan, adică ceva neașteptat. Bitcoin va fi 50.000 în zona respectivă. Va fi oportunitate acolo? Probabil că da, dar nu aproximez asta, nu momentan. Bun. Gold spot. Da, gold reacumulează aici. O să ne uităm imediat la ce a zis Trump. O să vă pun aici ceea ce nu trebuia să facă. Aurul reacumulează range-ul ăsta, ceea ce este bine. Poate o să mai aibă o încercare aici la fel ca Bitcoin în range-urile astea, dar încă arată bine. Adică încă arată ok, îți stă în range lateral, pare că reacumulează range-ul ăsta pentru că ulterior să-ți împingă 3000 aici aurul. În continuare binișor. În continuare binișor, după ce a avut rally-ul ăsta, similar probabil cu Bitcoin, l-a avut înaintea Bitcoin desigur, acum se reacumulează range-ul ăsta. Nu e nimic bearish pe graficul ăsta momentan. Când ajunge peste 3000, da, desigur, lucrurile vor fi deja mai intense. Acum, desigur, mai sunt și alți indicatori, că mulți acum zic cumpărați aur și Bitcoin. Nu mi se pare, și repet, un an bun pentru a începe a investi masiv. Nu mi se pare. 2025 nu mi se pare un an acum. Că vine un crash, atunci va fi. Dar acum, în momentul ăsta, să te apuci să cumperi aur, să te apuci să cumperi Bitcoin, nu mi se pare relevant. Ce poate în value în momentul ăsta ar fi Ethereum sub 3000 dacă se tranzacționează în zona respectivă și poate ceva altcoin-uri mai speculative. Dar astea speculative, noi vorbim de macro. Nu merită, adică după ce au crescut atât să îți asumi un risc în momentul de față, după ce ai avut destul de multe corecții. Vrei să aștepți, vrei să-ți crești, să zicem, o poziție de cash, pentru ca momentul în care inevitabilul crash va veni, că va veni mai devreme sau mai târziu, să poți să poziționezi atunci capital, un pic mai mare. Dar 2025 nu pare anul ăla în care vrea acum să te apuci să investești asta. Desigur, dacă n-ai, să zicem, o idee pe următorii 5 ani, 7 ani, 9 ani, 10 ani, whatever. Dacă n-ai o idee mai pe termen lung, nu neapărat 10, mai pe termen lung nu e o idee bună acum să te apuci să speculezi în momentul de față. De obicei, zice lumea, acum este topul. Când toată lumea cere topul, el nu vine de obicei. Okay? Când toată lumea cere bottom-ul, de obicei nu vine. După cum ați observat de cele mai multe ori, adică probabilitatea, toată lumea topul. Când toată lumea vorbește de top, el de obicei nu vine și lucrurile merg mai sus ca să te facă să faci FOMO mai sus, adică asta e psihologia. S-a întâmplat și în ciclurile precedente în care toată lumea striga topul pe BTC. Top pe BTC la 30 s-a dus în 69 sau 40 s-a dus în 69 după și de-abia apoi ți-a făcut un top. E o probabilitate să pună topul acum, este întotdeauna o probabilitate să ai un top, dar momentan, din perspectiva probabilităților, nu ești încă în zona aia de top, mai ales când toată lumea cere top. Toată lumea top.
îi forțez pe aia care au zis top să cumpere topul real și de-abia apoi vine topul. Nu e niciun fel de problemă, ok? Bun. Acum că vin lucruri neașteptate, Black Swan-uri, asta nu le poți prevede, ok? Dacă vine topul într-un Black Swan de ăla, chiar intră SUA în Danemarca, începe războiul planetar, nici nu-ți mai arde dacă e topul sau nu, adică nu e niciun fel de chestie la care trebuie să te gândești atunci. Bun. Acum e oportunitate, sunt câteva oportunități, desigur ETH nu mă ating încă de el, chiar e încă prea sus aici, dar dacă vine mai jos și în piață îmi dă oportunitatea aia, da, e prima chestie pe care mă uit în momentul de față, este desigur ETH, deoarece încă e într-o zonă cât de cât decentă aici, 3314, încă prea sus aici ca să mă gândesc, e într-o zonă în care nici nu mă interesează aici, sincer să zic, adică e mult prea sus ca să mă interesează să cumpăr, e mult prea jos ca să mă interesează să vând, adică e într-un lateral. Nu mă interesează dacă pică și îl văd înapoi în 2500, 2600, m-ar mai interesa să mai acumulez, deoarece am o încredere bună că la un moment dat vom vedea o urcare. Dar momentan nu aș vrea să-mi cresc prețul mediu, care e unul destul de bun în range-urile astea de aici, din zona asta, n-aș vrea să mi-l cresc aici aiurea. Vreau să aștept să vină în piața la mine dacă vrea să vină. În legătură cu Bitcoin, nu mai vreau să mai cumpăr. Dacă iau poziții de swing trading sau de trading în general pe BTC, dar nu vreau să cumpăr, adică sunt pe vânzare pe BTC. Am vândut aici, o să mai vând în caz că Bitcoin merge mai sus. Dacă corectează, nu mai intru în Bitcoin. Adică n-am de ce să iau Bitcoin aici, în regiunile astea, când prețul mediu e aici. Adică prețul mediu e aici. Ce mă? Cu aveți să iau Bitcoin aici după corecție. Nu mă interesează, ok? Deci nu mă interesează dacă vine regiunile astea de aici. Dacă vine un crash mai mare deodată, adică dacă ar corecta deodată din 94 în 50.000, da, aș cumpăra, îți dai seama. Pentru că ar fi o oportunitate mare dacă s-ar întâmpla un Black Swan. Atunci aș cumpăra, mi-aș relua poziția pe care am vândut-o aici, deoarece aș avea o încredere mare că măcar îți face un bounce în 80-90.000 la un moment dat. Dar aici, ce să caut eu în Bitcoin aici? Adică ce să caut în Bitcoin aici? Ce să caut? Că se duce la, nu știu, 200.000? Ok, riscul e mare, adică la fel la Solana, de exemplu, să zicem 200.000, cum zic analiștii, da, e la 100, faci un 2x, riscul tău să intri în bear market, să mergi în regiunile astea de aici, în care poți să faci din nou minus 50-60% pe BTC. Deci riscul e prea mare aici ca să te gândești să cumperi Bitcoin aici. Dacă vrei pe următorii, nu știu, 5 ani, da, dacă ai o idee, dar mulți ce zic, aud Bitcoin, 95.000, gata, mi-a zis Digi24, am ajuns de la gata, Bitcoin aici, cumpăr sau ce mai sus. Sau unii fac greșeala, vând aici, regiunile astea și zic ok, 80.000, gata, îl reluăm. Și e posibil să meargă mai sus, da, e posibil să ducă mai jos decât ai anticipat vreodată și atunci te pune în posibilitatea, mamă, ce am făcut, am vândut 102.000 și acum din nou e la 69 și ar te stresezi aiurea, ok? Deci cel mai bine câteodată e să nu faci nimic. Dacă ai făcut mutările înainte de corecție, n-ai ce să faci în momentul de față decât să ai răbdare, să lași piața să vină la tine sau să ai răbdarea să vinzi când lucrurile merg mai sus. Dacă vrei să poziționezi ceva, sunt câteva altcoinuri despre care vom vorbi imediat care ar putea fi într-un range decent și aș mai vrea poate să acumulezi ceva și în perspectivă de altcoinuri, iar pe locul 2 ar fi Chainlink care m-ar interesa după ETH, orice n-am suficient Chainlink, cu toate că am o intrare destul de bună, aș mai vrea ceva Chainlink și mai sunt și altele care ar mai fi interesante, dar nu s-a atât de stresat pe corecția asta, nu mi se pare o corecție wow, adică nu mi se pare, pur și simplu nu mi se pare. Uite, One Guy zice, vindeți repede. De ce să vindeți? Adică să cumperi tu One Guy? Bun. PyCycle top. Nu cred că are relevanță, sincer să zic. Bun. Sunt la o poziție minus 15%. 9 TRX. Ok, pe Tron sau nu știu ce e asta. Bun, mai departe, lăsați comentarii că acum le văd aici, acum le văd. Bun, nu uitați butonul de like, mersi Adelin, much love, apreciez. Bun, dacă vă place, desigur aveți butonul de like mai jos, 1873 de persoane aici, știu că mulți acum vă bagă spaimă, bă, mai ales cei vechi, după atâta timp aici, eu nu cred că mai aveți vreo spaimă în momentul de față în legătură cu piețele, cred că v-ați făcut temele destul de bine, cred că v-ați poziționat destul de bine. Cei noi, da, înțeleg și de asta sunt aici, pentru a domoli, să zicem așa, situația și a nu o vedea în modul în care hai să strigăm tot stopul deodată. Trebuie să vedem mai multe chestii pentru asta și momentan nu are sens, că n-a avut sens nici în august anul trecut când toată lumea striga top. A fost topul, toată lumea scria cod top. Vindeai topul, ce vindeai? Vindeai 60.000 bitcoin și te ducea în 100. Bun. Ce face Aptos? Deblochează niște monede, ne uităm imediat. Sunt începător, de să aștept să cumpăr mai târziu. Quantum E, dacă ești începător.
Primul lucru pe care trebuie să-l faci, să nu crezi că dacă cumperi acum devii bogat. Este pe investițiile se fac, dacă vorbești de investiții, sunt ceva care tu trebuie să te gândești pe termen lung. Nu să-ți bagi toți banii odată, că ai auzit de la X și Y că trebuie să investești în Bitcoin sau trebuie să investești nu știu ce altcoin sau 2. Trebuie să știi profilul de risc. Marea problemă pe care am identificat-o de atâta timp aici, de când fac live-uri, e că mulți nu știu profilul de risc. Foarte bună asta pe care trebuie să o faci. Adică, să zici, bă, eu îmi permit să investesc suma asta? Ok, în ce? Investesc în altcoinuri speculative doar, în care profilul meu de risc este aici, sau investesc în Bitcoin, ETH și ceva altcoinuri și profilul meu de risc este aici sau aici, adică per procentaje din portofoliu. La mulți nu se pupă. Ei zic, băi, vreau să cumpăr altcoinuri astea. Bagă 1000-2000 cât au de dolari, că aud ei că se întâmplă, că se face, că se nu știu ce. Ne ținând cont de risc. Riscul e să nu se întâmple. Riscul e să cumpere altcoinuri să facă minus 90%. Sau reward-ul e să-ți facă 10x, 20x, 50x. Ăsta e profil de risc median spre ridicat. Dacă tu vrei să fii un investitor mai calculat, zici, ok, ce este în regiunea bună, cu un risc mai scăzut în momentul de față? E Bitcoin? Nu prea, deoarece a urcat destul de sus. În momentul ăsta, ce ar mai fi? Ethereum, hai că e, pentru că n-a avut o urcare de mare, stă în lateral de 3 ani de zile, reacumulează range-ul ăsta, m-aș putea uita? Ok, da, m-aș putea uita la Ethereum în momentul de față, să încep cu Ethereum, de exemplu, cu una, că mulți fac greșeala, bagă în 15, păi începe cu una, ok, analizează-o pe aia, ok, am luat niște Ethereum 10% din banii pe care i-am alocat per total, ce s-a întâmplat în prima săptămână, lună? Păi a oscilat, a făcut sus, jos, a oscilat, mai cumpăr, mai aloc ceva din capitalul ăla, hai să mai aloc un pic acum tot în ETH. Sau mai vezi încă una, ok, Chainlink, scăzut nivelul de risc cât de cât și la ETH și la Chainlink e undeva spre nivel scăzut de risc, spre median, nu e chiar super scăzut. Dacă era super scăzut, ziceai Bitcoin, de exemplu, 70% din portofoliu, restul 20% ETH și apoi 10% altcoinuri. Asta nu înțeleg mulți, când se apucă zic, mamă bag, și apoi ce se întâmplă? Bagă în altcoinuri 3 ani, nu fac nimic altcoinuri deoarece prind o perioadă de bear, o perioadă de revenire, o perioadă în care nu se întâmplă absolut nimic, ai quantitative tightening, Jerome Powell nu taie dobânzile, nu ești în zona de risc și ele nu performează, ok? Și atunci zici, mamă, ce am făcut? Nu s-a întâmplat nimic cu altcoinurile astea sau îți faci un profit de 2x sau de 3x și zici, păi eu am vrut 10x, că și așteptarea trebuie să fie și în tandem. Eu vreau 10x, eu vreau 15x, ok, vrei, dar ca să poți să ajungi acolo, tu crezi că bagi, cumperi, gata, să duce la 10x și îți face 10x pe x și devii miliardar peste noapte. Nu, trebuie să ai un echilibru. Echilibru contează foarte, foarte mult, chiar dacă mulți zic că e plictisitor, dar el te ajută și pe momente de genul ăsta, ok, când zici, mamă, ce fac, pică piața. Ce fac? Că trebuie să știi dinainte dacă pică piața fac X, dacă urcă piața fac Y. Trebuie să le știi dinainte ca să ai balanța corespunzătoare. Dar astea sunt chestiile pe care mulți le evită, să zicem așa, și zic ok, 100% nu știu, altcoinuri. Ok, riscul tău e ridicat. Pe urmă zici, aoleu, nu mai cresc altcoinurile. Păi riscul cui lași? Lui mama? Lui tata? El nu există? Adică pur și simplu spune cineva, poate sta pe ochi, nu există risc. Bag și devii miliardar. Multă baftă, că nu e așa. Bun. Mai departe, TIA, de exemplu, da, este o monedă într-o zonă cât de cât relevantă, Arbitrum, încă o dată, într-o zonă foarte, foarte relevantă, dar nu te aștepți să cumperi acum, faci 10x peste noapte. Nu, poți să dureze un an, 2, poți sta în lateral, cu toate că a stat destul de mult și are acumulat, de exemplu, ETH, dar sunt perioade, nu numai la cripto, și la acțiuni și la alte zone, ai perioade de reacumulare macro pe ele. Ce e important, posibil, dacă vrei să pui, să zicem, într-un portofoliu de risc mai scăzut, să găsești chestii care sunt în trend up la macro. De exemplu, ETH e în trend up, Bitcoin e în trend up, BNB e în trend up. Te uiți la astea, Link e în trend up, te uiți la astea care sunt în trend up, Aave e în trend up, te uiți la astea care au ceva istorie în spate și au trendul up, cu toate că mai găsești corecții, mergi în lateral, un an, 2, 3. Pe tine te interesează macro-ul când începi să investești, ok? Deci dacă ești nou, asta ai vrea să faci, să înțelegi anumite concepte de cum investești, cât îți permiți de profil de risc și crede-mă că o să fie ok. Spre deosebire de
restul de 90% care nu înțeleg conceptele astea, adică nu înțeleg zonele de risc și riscurile pe care trebuie să și le asume și nu se pupă de obicei. Bă, nu e nimic, investește în altceva, nu e niciun fel de problemă, tot portofoliu, dar profilul tău să se pupe cu realitatea, adică te uiți la profilul tău de risc personal, bă, eu îmi permit ca portofoliul meu să arate așa, îmi permit să arate volatil rău de tot, îmi permit, nu e niciun fel de problemă să arate așa. Dacă nu, mai scazi riscul. Poți să investești și atunci, adică nu e niciun fel de problemă, că nu investești în bonds, să ai risc zero aproape spre... Investești ceva care totuși ai un risc acolo, dar e din ce în ce mai scăzut. Depinde, asta e problema mare. Bun, zi Daniel, nu ești din 2011 în ETH și că nu vinzi până nu ajunge la 10k. Da, nu vând ETH, deoarece am încredere că se va întâmpla. Acum pot să greșesc, dar nu-s Baba Vanga. Cum am făcut pe live-ul precedent, am zis crește luni și marți, miercuri pică piața. Nu se întâmplă mereu așa, știi? Adică nu am întotdeauna dreptate, nici nu pot și nici nu există probabilitate ca eu să am întotdeauna dreptate. De asta niciodată eu evit, și asta e o chestie pentru începători, evit să ies total din piață sau să intru total în piață, ok? Să fiu pe margine total sau să fiu intrat în piață 100%, deoarece pot să greșesc și în momentul când greșesc nu vreau să fac FOMO, nu vreau să mă sperii, adică asta trebuie să le evit, să le scoți din teorie. Pică piața, ce facem, urcă piața, n-am suficient. Astea scoate-le din teorie. Nu există într-o zonă de investiții în care tu știi ce faci. Nu are rost să ai acest roller coaster emoțional în creierul tău și piața facă ce vrea cu tine. Dar la majoritatea face ce vrea din tine, că nu ai pus la punct aceste concepte reale. Bun, aici asta nu e o corecție, noi am trecut prin lucruri mult mai grave, adică aici din 2018 asta nu e niciun fel o corecție, chiar că picul se duce aici, nu e nici, adică n-am nicio tresărire de nimic, spre deosebire de ce s-a întâmplat aici, de exemplu, sau spre deosebire de ce s-a întâmplat aici, făceam videouri pe internet, n-are nicio, adică asta e o corecție mică, pentru cei care sunteți noi, credeți că asta este o corecție de speriat, Bitcoin poate să facă mai rele de atât, adică mult mai rele de atât, mult mai rele. Bun, Solana, nici Solana nu mi se pare relevantă de cumpărat acum, adică Solana când eram în bear în 2022, 2023 când era la 20, 25, 10 pe unde am cumpărat, acum riscul pe Solana, cumperi Solana la 200 să ducă în 400 și apoi dacă începe bear-ul se duce Solana înapoi în 50, 40, 30 și îți iei un minus destul de mare în momentul ăla și riscul nu se pupă pentru investiții în Solana în momentul de față, după ce Solana a avut printre cel mai bun an vreodată anul trecut, adică Solana era peste tot, era meme coin, era tranzacții, a avut cel mai bun an, adică Solana nu merge acum partea, trebuie să ai o corecție mare ca să te gândești la ea. Bun, Daniel, unde vezi alți pe Wall Street cheat sheet, în special TRBNA? Ne uităm, e o întrebare foarte, foarte bună. Ne uităm, hai, Wall Street cheat sheet. Nici ăsta nu e 100%, adică ceva super 100% accurate de relevant. Teta și Atom pare că au trecut la cele veșnice. Teta e 5x din bottom, $2 și ceva. Eu sunt pe profit pe Teta și în momentul de față. Niciun fel de problemă, răbdare am pe ea. Bun, hai să ne uităm aici. Bun. Mai e problema că mulți nu înțeleg prețul mediu și tu ar trebui să-l înțelegi prețul mediu dacă ești privitor nou sau ești la început în zona de investiții. Prețul mediu e foarte important în materie de a sta stabil în investiții. Poți să ai prețul mediu prea mare, îl tragi în jos, asta ar trebui să poți să faci dacă ai capital, să-l tragi în jos pe cât posibil, dacă nu mai vrei investiția aceea după ce faci un DCA pe ea și revine de cele mai multe ori criptomonede revin la entry, poți să o vinzi și să îți dai seama că ai greșit, să zicem, să faci investiția aceea, dar în mare parte trebuie să ai prețurile medii, trebuie să le ții sub control de fiecare dată, deoarece ai tendința câteodată să cumperi prea sus, prea mult și să crești prețul mediu fără să-ți dai seama în materie de cripto, dar și acțiuni sau alte zone. Nu mereu trebuie să cumperi, adică nu mereu, câteodată am zis, cel mai greu lucru e să nu faci nimic. Acum, bun. Dacă ne uităm aici la altcoin-uri, am tot experimentat zona asta, probabil pe aici pe undeva, la multe dintre ele, aici, în zona asta. Asta clar nu, doar ce am văzut capitulare, am văzut Anchor, am văzut Depression. Probabil undeva pe aici, prin zonele astea de ieșire, dacă nu poate unele dintre ele la Hope, optimism maxim.
Maxim aici, adică maxim în zona asta pentru ele. Când se va întâmpla mutarea asta, depinde și de spectrul economic, depinde ce se va întâmpla și cu reglementarea pe cripto, depinde și cu quantitative tightening, depinde și cu dobânzile, care sunt prea sus pentru a vedea un risc prea mare. Întrebarea e, avem un bust inițial, adică avem o corecție inițială înainte ca dobânzile să pice sau dobânda va pica fără a avea un mega crash? Adică vine crash înainte ca dobânzile să pice sau vine, să zicem așa, dobânda care pică și mergem direct în sus? E o întrebare. Din punctul meu de vedere, posibil să ai ceva la mijloc, adică niciun crash prea mare, un crash normal, o corecție normală și apoi dobânzile să pice normal după ce inflația rămâne sub control, iar șomajul urcă și atunci poți să vezi ceva de genul ăsta. Dar cu dobânzile atât de ridicate, complicat, dar e bine totuși că Trump a reiterat faptul că dobânzile trebuie să pice, ceea ce este bine, pentru că n-are cum să țină. Cu dobânzile astea, economia lui pe care vrea să o facă el, aia mare și să sufle în balon, n-are cum să o facă dacă dobânzile sunt la prețul ăsta. El știe la nivelul ăsta, el știe foarte, foarte bine asta. Nici dolarul n-are cum să rămână la nivelul ăsta ca să poți să faci, să duci piețele mai sus, adică spre zona aia de blow off top, în primul, al doilea an al tău ca președinte. Dar știe foarte, foarte bine că a mai fost președinte în trecut, iar piețele, dacă vă amintiți, 2016 a devenit președinte, 2017 am avut bula pe Bitcoin, dar și pe piețele tradiționale, 2011 zone de bear, 2019, 2020 crash atunci. Probabil ceva similar se va întâmpla și de data asta în mandatul lui. Dar vedem cum acționează mai departe. Bun, Dim m-a rupt rău și pe mine, ai Manta și Manta, dar acolo am scăzut media bine, sunt mult mai ok, da, sunt speculative. Dim, Manta, toate astea sunt portofoliu de risc, n-ai portofoliu de riscant, adică nu poți să pui astea care de-abia s-au listat într-un portofoliu de bază în care să spui toți banii tăi pe ele. Sau dacă pui și tu 2% din portofoliu sau în 3 sau în 5, nu pui 100% în portofoliu. Portofoliul meu este accesibil, îl puteți găsi în Patreon. Este accesibil de, nu știu, 2-3 ani, cred că fac update-urile pe portofoliu și le puteți observa acolo. Bun. Daniel, după ce am văzut live-ul cu tine, Luna Crash, FTX Crash și 26 de ani de căsnicie, am ajuns să mă îngrijorez dacă nu văd un crash. Așa că stăm fără grijă și dăm pe buy când trebuie. Da, crash-urile sunt normale, sunt parte din spectrul economic și din spectrul de piețe și de psihologie. Nu e nimic wow, adică un crash nu e nimic wow, un pump nu este nimic wow. E pur și simplu cum acționezi tu pe acel crash, cum acționezi tu pe acel pump, ok? Ca pe pump, lumea zice, nu mai vreau să vând pentru că sau nu mai vreau să-mi echilibrez portofoliu pentru că ele merg mai sus și de obicei nu merg mai sus și găsești crash-ul și pe urmă zici, mamă, de ce n-am vândut? Că asta e, de ce n-am vândut? De ce n-am vândut eu atunci când se putea? Și la crash la fel, lasă că merge mai jos, cumpăr mai jos, fac mai jos și când se duce mai jos și ai un eveniment neprevăzut, nu mai te lasă mâna să mai apeși butonul de buy atunci. Cum a fost FTX, cum a fost și în august anul trecut, dar și multe alte momente în care piața pica agresiv, atunci te sperie, știi? Că nu pică degeaba. Ceva se întâmplă, ceva te sperie. Mamă, zic, cum să mai cumpăr? Că toată lumea zice că vine cea mai mare recesiune din lume. Așa e pe fiecare crash. Pe fiecare crash pe care l-am avut până acum, cea mai mare recesiune din lume vine. Inclusiv 2020. Inclusiv 2022, inclusiv 2023, inclusiv 2024, inclusiv 2025 probabil o să urmeze crash. Cea mai mare criză din istorie. Bă, n-a mai venit de ceva timp, adică va veni la un moment dat, dar dacă o strigi în fiecare crash de 100 de ori, clar că la un moment dat vei avea de zis, da mă, uite, v-am zis eu analistul ăla care știu eu exact, că lumea se uită pe internet la altă lume care zic, ba mă, ăsta știe, pentru că el a fost exact, a zis exact ce se va întâmpla, nu știu, acum o lună, acum un an, acum 2 ani. Da, dar nu înseamnă că dacă ziceți ceva de data asta, se va întâmpla la fel. Tu nu poți să mergi pe mâna cuiva doar atât că a zis ăla. Bă, a zis ăla, eu merg pe mâna lui 100%. Și dacă nu se întâmplă, ce faci? Îl înjuri pe ăla, nu? Te duci că tu nu ești de vină. Stai, trebuie să te găsești pe cineva care îți dai vina să-l înjuri, în loc să tu să zici, da, uite, omul ăsta, Daniel Niță, vine, spune o teorie, pare că are sens din mai multe perspective. Mă regăsesc în teoria aia. A zis să bag toți banii pe care am? Nu, a zis să fiu și echilibrat, să am și un portofoliu, dar mulți
Nu mai aud asta, adică nu mai aud partea de echilibru. Aud doar piața merge în sus, gata, băgăm banii. Pe urmă piața crașează 30%, 50%, pe urmă urcă înapoi, iarăși e idol. Mama a urcat, ai avut dreptate. Deci nu, asta încercați să vă detașați de chestiile astea dacă vreți vreodată să puteți ajunge la un nivel în care să scoateți bani din piețe. Pentru că așa nu o să puteți face. Ok? E posibil BTC până la inaugurarea lui Trump să urce la 120k după care dăm la 98. Improbabil. Improbabil. Cel mai probabil pentru BTC aici, în perioada viitoare, este să formeze un bottom spre zonele reliefate aici. Și v-am zis că ceva miroase. Vă ziceam că ceva miroase aici. Pe BTC. Chiar și aici vă ziceam că ceva miroase. Eram duminică, v-am zis că probabil vom avea un bounce aici, dar ceva nu e ok și mutarea reală o să vedem marți-miercuri, care probabil o să fie în jos și a venit. Acum din nou am găsit ceva suport pentru BTC în regiunea de 92.5, adică ți-a retestat low-ul ăsta de aici. E suficient? Nu văd momentan prea mulți buyeri. Ai ceva aici, un volum un pic ridicat. Sper să mă înșel în continuare și să mergem direct în all-time high de aici, dar nu asta e teoria. Teoria probabil că va rămâne în range, în regiunea asta de aici, o perioadă, gen probabil până la final de lună, sus jos, în range-ul ăsta. Bun, dominanța e picaj. Și e normal să fie. Toată lumea zice când altcoin season și toată lumea e stresată când altcoin season. Va veni mai devreme sau mai târziu. Va fi toată lumea bucuroasă când vine altcoin season? Răspunsul este nu. Răspunsul este nu. Pentru că nu toate altcoinurile vor performa. Este absolut imposibil ca în altcoin season ăsta care vine acum toate altcoinurile să performeze. Pentru că piața de altcoinuri este prea mare spre deosebire de 2017 și chiar 2021. Dar vor avea performanțe altcoinurile solide, decente, solide. Alea vor avea performanțe mai devreme sau mai târziu. De asta zic, acest ciclu, mulți zic, e diferit. Momentan pare că e cât de cât acolo. Niciodată poți să te uiți, mamă, dacă s-a întâmplat așa în trecut, zici, acum se întâmplă la fel. Nu, poate să mai ai perioade, poate să dureze mai mult, poate să dureze mai puțin, poate să vină mai rapid, poate să stea mai mult în lateral, dar ulterior ar trebui să se întâmple similar, deoarece ai natura umană. Natura umană nu se schimbă. Data asta nu mai pică Bitcoin. Ați auzit să duci la 200, 500, 1 milion? Nu mai pică Bitcoin. Nu se mai întâmplă bear market. Dacă aș fi avut un Bitcoin, de fiecare dată când am auzit asta, în ultimii 7 ani de când sunt pe aici, urmează la 8-lea an, aș fi fost miliardar până acum. De data asta nu mai e la fel. Nu se mai întâmplă. Nu mai vedem topul. Se întâmplă altfel. Nu mai vine altcoin season. Nu mai crește Ethereum. Nu mai cresc altcoinurile. Aceleași discuții erau și în ciclurile precedente. Asta ca să înțelegeți. Din 2015, 16, 14, 13, de când s-a inventat Bitcoin, 2010, 2009, de când a început să același lucru, dar și în piețele tradiționale la fel. Nu mai faci, asta merge. Oamenii întotdeauna au această trăire la extreme. Când e bull market, gata, acum merge Bitcoin, dar asta că la un moment dat vei avea un top, că e normal. Vine recesiunea, mulți zic, vine recesiunea, nu știu de problemă, Bitcoin rămâne, face, drege, 500.000, devine rezervă, nu știu ce, irelevant. Aurul n-a crashat în 2008, nu s-a dus minus 40% în jos, sau cum, nu era rezervă, adică a țărilor. N-a picat aurul, ba da, așa va pica, vine un crash, pică toate, că n-ai cum să le ții, e vorba de lichiditate. Nu trebuie să ne bătăm cu apă rece aici, de asta am și vândut Bitcoin, că nu vreau să mă îmbăt cu apă rece, adică nu vreau să îmbăt pe nimeni cu apă rece aici. Aici nu facem investiții și încercăm cât mai bine să stabilizăm lucrurile pentru a fi ok și a scoate profit din piețe. Nu ne mărităm cu niciuna, nici cu aur, nici cu Bitcoin, nici cu Ethereum. Când e nevoie de a face o mutare, o faci, nu e niciun fel de problemă, nu ne mărităm cu ele. Acum, dacă tu ești genul ăla, ca Sailor poate, dar și Sailor va fi nevoit, că el e pus la un moment dat trebuie să vândă Bitcoin într-un fel sau altul, că n-are cum. Acea criză va veni, e inevitabilă și el știe. Și atunci ce faci? Dacă nu găsește buyer OTC, complicat în momentul ăla pe Sailor. Dacă tu nu ești cineva ca Sailor, care ai foarte multe finanțe, bani de peste tot, vine toată lumea atent și îți dă bani să cumperi Bitcoin. Dacă nu ești genul ăla și vezi pe 10 ani, vrei la un moment dat când ai profit să vinzi. Acum,
Toată lumea zice, vând prea devreme, dar de exemplu vinzi Bitcoin la 103.000, să zicem vinzi 50% ai luat la 20 de ai făcut 5x, bani. Ok, investiții, vedem, dacă vine piața la mine înapoi, mai investesc, dacă nu, mai aștept, stau în cash ca Warren Buffett care stă pe miliarde, nu e niciun fel de problemă, stau și eu pe cash până când văd o oportunitate, că vine la mine, Ethereum 2500, Ethereum nu știu ce, Bitcoin se duce, crashează, crash, nu știu ce, bun, vinzi, dar mulți zic, nu, că eu vreau să prind topul și să uite pe internet, tastează care este topul pe Bitcoin și vine unul și zice topul pe Bitcoin anul ăsta va fi 200.000, vă dau scris, am analizat din stele, din lună, din an, nu știu ce și tu zici, păi la 103.000, de ce să fiu prostul satului să vând eu la 103.000 niște Bitcoin, când pot să vând, să fiu un geniu, să vând la 200.000 cum mi-a zis mie acel analist, de ce să fiu eu prostul satului? Și apoi zici, ok, nu vând la 103.000, se duce la 120, zici, 120 se duce mai sus. Și ulterior îți intră în bear market și crashează minus 60% și zici, nu am vândut nimic, e un scam, e un Ponzi, să nu mai aud de el. Asta e. Trebuie să vinzi la un moment dat, dacă nu ești cu ideea pe termen lung sau să faci un hedge pe Bitcoin, ok? Dacă nu vrei să-l vinzi neapărat, poți să-l shortezi. Ok, am Bitcoin, îl shortez. Bitcoinul îl țin, rămân, închid eu shortul când e nevoie, dar astea sunt un pic mai complexe pe partea de investiții, ok? Ca să zici, ok, nu plătesc neapărat taxe, adică dacă vinzi e un eveniment taxabil, să zicem așa, poți să zici, nu vând, fac un hedge în momentul de față pe BTC la 103.000, 20% și merg mai departe. Dacă merge mai sus, vând și mai sus. Dacă nu, vedem ce se întâmplă în zona asta din lateral. Dar mulți, nu domnule, vând eu topul, știu, am văzut la analistul ăla care mi-a zis, dă-mi să știe ăla, mă. Dă-mi să știe analistul ăla unde e topul pe BTC. Dă-mi să știe. Poți să ai o idee, zici ok, privind trecutul, toată lumea a zis, când toată lumea a zis că Bitcoin se duce la un nivel, nu se duce. De obicei, 200.000, păi eu cred că nu se duce momentan în ciclul ăsta la 200.000. Părerea mea. Acum, poate să ducă în 200 și mai sus, poate să ducă, apărea mea luată pe toți anii ăștia, când toată lumea zice că se duce acolo, să duce. Cum s-a zis, era la 19.000, se duce la 50, nu s-a dus, la 3.000. Când era Bitcoin la 69.100.000, nu s-a dus înapoi la 15 și acum toată lumea 200.000. Se va întâmpla? Probabilitatea nu e atât de mare, ok? Nu e atât de mare. Și acum tu când zici, băi, eu vând, aproape de 200, nu știu ce. Pe urmă, dacă vinzi la 103 și să duci la 150, dacă dregeam. Băi, e ok, profitul e profit, ține-l, dacă oportunitățile vin. Dacă ai observat ceva în piețe, ele la un moment dat vor avea un crash mai mic, mai mare, tu vrei pe la un pic mai mare, dar atunci vrei să faci business-ul. 2022, 2020, 2018, ai avut atâtea zone, vor mai veni? Da! Ce e important? Răbdarea. Lasă piața să vină la tine, nu forța tu piața. Și mai e o chestie pe care am observat în discuțiile de 1 la 1 pe care le fac. Mulți zic, Daniel, cum să maximizez? Cum să maximizez? Vreau să maximizez. Cât să maximizez? Sunt pe profit 200%, vreau 500%. Bă, de câte ori am auzit-o pe asta, ar trebui să fiu, dacă luam un Bitcoin și pentru asta, miliardar. Cum să maximizezi? În momentul când te gândești cum să maximizezi, deja n-ar trebui să maximizezi, ci ar trebui să te gândești, bă, cum ies, de fapt. Când vrei să maximizezi ceva, nu iese de obicei. Cum maximizez? Cum mai bag să mai fac? Cum mai bag? Te prinde, știi? Cum mai bag să mai fac? Am 200%, vreau 500%, vreau 600%, vreau 700%. Niciodată nu este suficient. Lasă pozițiile. Ai poziții bune. Ai intrat cu Bitcoin la 20.000, 30.000, 40.000. Ai poziții bune. Ai luat ceva profit. Ai răbdare. Ce să maximizezi? Ai Ethereum, prețul mediu, nu știu, la 1.500, la 2.000, poate mai sus, habar n-am. Lasă poziția să curgă. Ce vrei să maximizezi? Când maximizezi, îți crești riscul, fără să-ți dai seama. Maximizez, mai am pe margine, vreau să maximizez, să fac cât mai mult. Și atunci maximizezi, vine crash-ul de 30% și ai maximizat-o. Atunci ai maximizat-o, nu mai știi de unde să o iei, pe unde să o iei. Din prețurile medii pe care le aveai bine, le-ai dat cu piciorul la prețurile alea medii și pe urmă vezi că ești pe minus. Bun. ETH e preferat de instituții medii și mici. Da, este. Este și pentru ei este mană cerească. BlackRock și Frac. Pică din nou ETH și dă-i Doamne.
Bun, mai departe, păreri Forex Trading, chiar ești omul pe care vreau să-l aud vorbind despre asta. În materie de trading îți trebuie ceva ani de zile ca să poți să ajungi la un nivel de a face profit. Mâine o să facem live trading din nou, toate intrările mele pe live trading sunt anunțate în zona de patron în timp real și toate intrările pe care le-am făcut până acum și pe investiții în timp real, tot. Dar tradingul, dacă vrei să zicem așa să stai pe el, nu există cineva să zicem să îți dea o strategie, un indicator, tu trebuie să te bagi în chestia respectivă, să tranzacționezi, să treci prin anumite etape în care probabil o să pierzi bani la un moment dat, foarte indicat să nu te apuci cu sume mari, testează lucrurile pe care vrei să le tranzacționezi și vezi dacă merge și apoi dacă merge un an, doi, poți să pui și sume mai mari de bani. Dar întâi încearcă, ia-o ușor, asta vreau să zic, în materie de orice tranzacționare. Nu te apuca să zici, mamă, gata, că mulți fac greșeala asta din nou, mamă, am 10.000, tranzacționez, am văzut eu că e ușor, merge imediat, fac eu niște bani aici, bag acolo, long acolo, short acolo, o duc, știi? Nu e așa. Plus trebuie să știi cum ești tu pe tranzacționare. La tine poate să meargă, nu știu, să faci scalping, intre rapide, poate să meargă swing trading-ul, care poți să lași pozițiile o săptămână, 3 zile, 5 zile, o lună, mai departe. Poate să meargă nu știu, day trading-ul în care să lași pozițiile, nu știu, o zi sau le închizi la final de zi. Asta trebuie să le experimentezi tu, să vezi ce se poziționează la tine. Dar în momentul când faci trading, atunci o să vadă toate problemele pe care le ai psihic, deoarece asta îți face, de exemplu, piața, asta îți face și în investiții, dar mai ales să-ți face în trading. Dacă tu ai anumite probleme de psihic, pe le vei vedea acolo, adică toate chestiile se vor vedea în momentul când e o poziție. Nu ți-aș recomanda să faci paper trading niciodată, ci suma minimă pe care ți-o dă exchange-ul te-aș recomanda să o faci un an de zile și să începi ușor pe zona respectivă și să te familiarizezi, să vezi strategii, teorii, să vezi și pe urmă să-ți creezi tu stilul tău propriu. Bun. Say, ne uităm imediat pe altcoin-uri, aveți puțină răbdare că live-ul este lung, de-abia o oră și 20 de minute. Să ne uităm aici dacă vine imediat. Dacă vine FOMC ceva, habar n-am, imediat mă uit aici. Momentan nu, cred că într-o oră, nu ar trebui să fie pe acolo. O oră sau 10 minute, că ora Olandei e ora 8 aici. Vedem acolo în FOMC dacă e ceva, dar nu cred că vor veni lucruri, nu știu, negative din FOMC, din zona de notițe din ședința precedentă. Să-l tragă cineva din priză. Nu sunt în nicio priză aici, pur și simplu am mai trecut prin perioade de genul ăsta de piață. Bitcoin momentan la 93.000, am fost când Bitcoin era la 3.000 aici în 2018. Deci nu e nicio panică aici, pur și simplu sunt momente de piață prin care poți să treci, dar cel mai important e să știi cum să treci prin ele și cum să te poziționezi în ele. Asta e foarte important, să ai o idee clară în momentul când faci investițiile acelea. Aleluia, ne-a văzut, bun, pică Bitcoin, da, pică aici, deoarece nu cred că bottom-ul este aici. Dar dominanța, pică și ea momentan, cu toate că am mai făcut un bounce pe termen scurt, momentan pică și ea aici, 93-97 pentru Bitcoin. Uite ce frumos arată aici Bitcoin pe 1 hour, s-a dus rachetă. Deci de aici, Bitcoin se duce la all time high, aici, aoleo, e topul. Deci uite, asta îți arată foarte, foarte clar aici, psihologia din piață. Și de ce majoritatea nu or să facă bani, indiferent ce ar face în aceste piețe financiare. Doar partea asta poți să o analizezi, ok? Eram aici, toată lumea, facem all-time high, investim toți banii, să vină banii la băieți, mergem, facem all-time high. Asta era doar acum o zi, două zile, luni, când am ajuns în regiunea asta de aici. 2 zile mai târziu, după ce Bitcoin a picat din 102.000 în 92, gata, s-a terminat top. Păi hotărâți-vă, merge în altă sau e top? Care-i dintre ele? Adică care? Momentan nu e niciuna. Dacă te uiți la macro arată așa. Ce a făcut Bitcoin la macro? Și hai să facem o mică analiză la macro aici. Să ne uităm la BTC. Bun. La BTC la macro. Ai avut prima urcare, ai stat aici 7 luni. Toată lumea, vă amintiți, nu mai luăm perioada asta când eram aici. Și toată lumea zicea gata, mergem înapoi la 4.000. Eram în 25.000. Aici eram bullish în regiunea asta. Aici la fel, toată lumea gata. S-a terminat bull market, mergem înapoi în regiunea de 30. Da? $30.000, $25.000, ne întoarcem în range-urile astea, bla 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 bla.
bullish și aici, în regiunea asta. Acum, din nou, am spart range-ul ăsta de aici, am mers aici, ce am făcut momentan? Nimic altceva decât să stăm în regiunea asta și dacă ne uităm pe EMA-uri, am testat 9 EMA-ul aici, în regiunea asta și nimic altceva. Un pic mai bearish Bitcoin ar fi sub 90.000, dar apoi avea un suport în 83, unde îți vine 21 EMA și asta ar fi normal aici pe bounce pentru BTC. Problema pentru BTC și ne-am putea gândi la un top pe piață dacă ar testa 55 EMA-ul, linia verde. Asta nu înseamnă că nu va avea un bounce de aici. Ba da, va avea un bounce foarte mare, chiar poate înapoi spre all-time high. Dar odată ce se atinge 55 EMA-ul aici, după o reacumulare de genul ăsta, după ce s-a atins-o aici odată, probabil din ce în ce mai mare ca pe următoarea mutare să-ți facă probabil ceva de genul ăsta, poate un dublu top, poate nu, și apoi poți să te gândești la top, realist vorbind, în ceea ce privește BTC-ul. Dar aici n-ai ce momentan, adică atât timp cât ține 9 EMA-ul. Noi EMA-ul la macro îți dă zona de trend foarte ascendent pe piață, okay? Foarte, foarte ascendent. 21 EMA îți dă trendul intermediar ascendent, adică tot ascendent, iar 55 EMA este ultima zonă de suport pentru bull, care momentan vine undeva la 67.000. Adică Bitcoin n-ar avea ce să caute sub range-ul ăsta de aici. Ar putea să retesteze o zonă de lichiditate, o zonă de panică, o zonă de chestie, ar avea ce să caute sub 55 EMA în range-ul ăsta, linia albă pe care o vedem aici, ok? Bun, ar putea sta în lateral aici, dar ar putea sta o lună, ar putea sta 2-3 săptămâni, rămâne de văzut, ar putea testa 100 EMA cum cea 87.000 și asta era și teoria, probabil vom testa regiunea asta de aici, dacă mai țineți minte, uite, am făcut ceva similar aici în martie 2024, am testat range-ul ăsta, am făcut tot bam lateral și apoi am făcut urcarea, probabil și aici ceva similar, nu pare bottom aici, dacă ne uităm și la RSI. Dacă ne uităm aici și ăsta ar putea corecta până în nivelul de jos, ar putea fi un reset bun și asta era problema, n-a făcut suficient reset nici pe weekly, nici pe daily RSI-ul aici. Stochastic te poți gândi, ăștia sunt oscilatori clar oscilează după preț, adică nu e ceva care zici, mamă, dacă ajunge aici e bată la asta. Nu, dar pare că mai are un pic de mers până în regiunea de 1.45, dacă ne uităm și la MACD, problematic pentru că ai avut aici o retestare pe daily, n-ai putut să faci cross, recross și aici din nou recross. Asta de obicei, aceste tentative pe MACD duc prețul mai jos de obicei până la un bottom. Dacă ne uităm pe weekly, weekly în continuare probabil se va tranzacționa așa, probabil va veni foarte aproape de cross aici. Asta zice că probabil mai ai o perioadă de corecție. Aici toată lumea va face ok, cross pe MACD și probabil va face asta de aici, încă o dată pe MACD BTC-ul după ce îți face cross. Primul cross niciodată nu e cel mai periculos, al doilea mi se pare cel mai periculos în materie de BTC pe care l-am putea avea aici. Asta nu. Ai clar aici o scădere pe partea de inflow-uri pe MACD, se poate observa aici, buyer un pic epuizați, după ce au avut aici un influx destul de mare, aici un pic epuizați. Bun. Deci, teoria pe BTC momentan, în ceea ce privește prețul, e că probabil se va stabiliza în range-ul ăsta de aici, dar momentan pare că nu e zona neapărat de bottom, ce ai putea să vezi 87, ai putea să vezi 80, 83, regiunile astea de jos pentru BTC, în care ar face foarte mult sens din punct de vedere psihologic, în care multă lume aici va fi foarte bearish. Imaginați-vă cum miroase aici, dar imaginați-vă cum va mirosi aici, în nivelul ăsta în care toată lumea va zice ok, urmează 200 moving average și urmează CME gap care vine în range-ul ăsta de aici. Toată lumea va fi pe regiunea aia, mulți vor fi urși aici, vor începe să shorteze, bla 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 și apoi probabil vom vedea o mutare neașteptată pentru BTC de aici. Deci asta e teoria momentan pe care eu vă propun și v-am propus-o chiar de aici pentru BTC. Am zis că nu e suficient ce am văzut aici, adică da, ok, dacă ar putea marți-miercuri să țină nivelul ăsta, aș deveni taur și aș zice da, ăsta a fost bottom, dacă mai țineți minte. Momentan n-a putut să facă asta, ceea ce din nou îți arată că există lucruri nerezolvate până în week-ul ăsta de aici. Week-ul ăsta de aici mă neliniștește, zona asta de aici încă mă neliniștește în ceea ce privește BTC, ok? Bun. Deci asta pe Bitcoin. Monthly-ul, hai să ne uităm ce se întâmplă aici. Monthly-ul care de obicei e așa, adică e de obicei verde cât de cât această lună ianuarie, dar nici prea. Adică asta e o lună de tranziție. Dacă vedem aici, în continuare verde, dar pare că se luptă cu regiunea de 96.594, de Bitcoin n-a putut să închidă nici aici, nici noiembrie n-a putut să închidă, nici decembrie n-a putut să închidă, pare că și aici același lucru. Din nou, ne-ar trebui o închidere de ianuarie peste 96.3 și ar fi chiar bună. Ar fi chiar bună dacă s-ar întâmpla sau, dacă nu,
Să avem închidere în range-ul ăsta, februarie-martie ar trebui să tranzacționeze peste 96.000 pentru a putea vedea remontada. Teoria și concluzia, probabil luna ianuarie va fi o regiune de rebalansare aici pentru BTC, dar și pentru restul piețelor și bursa americană tot. Iar februarie-martie-aprilie ar trebui să fim pe remontada dacă lucrurile se desfășoară în felul în care eu mă aștept să desfășoare, adică șomajul să rămână încă ridicat, dar nu foarte ridicat, inflația să pice și analiștii să n-aibă dreptate în legătură cu inflația și atunci da, Jerome să gândească să taie, să fie forțat să taie, Trump să vină cu niște idei, da, să nu se concretizeze neapărat nimic și lucrurile cât de cât se stabilizeze și acolo, să vină și niște vești bune din partea asta când vine Trump și atunci ai putea avea o stabilitate de care piața ar avea nevoie pentru a putea să-și revină și aseturile de risc să performeze bine în zona respectivă. Bun. Pentru ce nu și-a terminat numărul, încă improbabil, dar are nevoie de o perioadă de lateral, ok? Bun. Acum, hai să ne uităm și la ETH, deoarece aici multă valvă cu ETH, bun. ETH, bun, ETH, din nou, să pregătise și ETH aici, vă ziceam, ETH arăta oricum bearish, dacă mai țineți minte de aici, vă ziceam, la ETH, păi, ETH arată mai bearish decât Bitcoin, de ce? Și îmi puneam în semne de întrebare și ziceam cel mai probabil Bitcoin va trece de 100.000, ETH nu va putea sparge regiunea asta și apoi va găsi corecție. Asta era analizat de aici. Era frumos să ține 3500, n-a putut, s-a întors în bottom, s-a întors în 3227, care e o regiune foarte, foarte importantă de suport aici pentru ETH în range-ul ăsta. Momentan absolut nimic, sus-jos. Când crește ETH știm foarte bine putem shorta piața, că s-a dus. Cel puțin momentan. Încă există selleri aici. Poate observați, seller în bottom-ul ăsta, dar pare că se curăță cât de cât, vezi? Seller aici, mai puțin totuși. Se curăță un pic order book-ul în ceea ce privește ETH și asta poate să mă bucure cât de cât aici pentru Ether. Dacă ne uităm la daily-ul problematic, ar putea să facă mutarea în 2800-2700, n-ar fi exclus dacă Bitcoin se duce în nivelul de jos. Dacă Bitcoin se duce în nivelul de jos, fie 3000, un pic sub 3000, probabil să este mai bine ca Bitcoin atât ce Bitcoin se duce spre nivelul ăla de 84-86, rămâne de văzut. În teoria respectivă să se rețeze din nou nivelul ăsta. După ce s-a testat aici 4000 în martie 2024, unde s-a oprit? S-a oprit în 2800. Iar ți-a încercat 4000 aici. Iar s-a oprit aici. Uite aici volatilitate pe ETH și iar s-a oprit aici în 2800 în regiunea asta. Din nou, fast forward, ți-a pierdut regiunea, s-a dus apoi în 2100, care ăla ar fi următorul nivel în caz că pică range-ul ăsta, ar fi 2100, care 2100 este nivelul de bull. Știu, care bull market pentru ETH? Da, e. Pentru cei care au fost aici în bear, ăsta e nivel de bull pentru ETH și atâta timp cât ține 2000. Sub 2000 intrăm în alte scenarii în ceea ce privește ETH. Atâta timp cât ține 2000, nimic wow aici pentru ETH, cu volumul ăsta foarte, foarte bun de bottom de aici în continuare pe ETH și volum în creștere aici. Frumos. Bun. Da, deci putem să vedem că aici din nou a testat 4000 aici, undeva în decembrie 2024, iarăși 4000 aici în decembrie, de două ori. Teoria spune că da, următorul nivel relevant ar putea să fie 2800, 2700, nivelul ăsta de aici, care vezi de vreodată când a testat aici, ăsta ți l-a testat din nou. Dar aici teoria zice că din nou este relevant pentru reacumulare și da, de data asta probabil odată ce vine aici o să mai bag mâna în sac la ETH. Nivelul ăsta pentru ETH. Da, ar face lucrurile un pic neușoare aici ETH și e normal să le facă neușoare, adică de ce vrei să facă lucrurile ușor aici. Aici ăsta e un nivel de suport bun, istoric și aici din trecut, din 2021, cum se poate observa. Mai e pe ăsta la 3500, dar nu e atât de relevant ca ăsta. Aici ai avut și ianuarie 2024, incursiune, o dată ai testat 2800, range-ul ăsta. Momentan ești choppy. Sus, jos, sus, jos, sus, jos. Pe ciopul ăsta îți dă oportunitate, cum ți-a dat Bitcoin aici oportunitatea aia pe care mulți ar zice, mamă, ce oportunitate ne-a dat Bitcoin? Păi, na, uite-l. Uite-l aici, sus, jos, sus, jos, sus, jos, sus, jos, sus, jos, sus, jos, bum. Okay. Deci îți dă oportunitatea aici similară și ETH cu aceste sus, jos, sus, jos. În loc să o gândești ca oportunitate, o zici, când mai crește ETH? Și când crește ETH în sfârșit, după o perioadă în care se face ciop, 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 cum am făcut aici. Așa, după ce a stat în lateral de aici din 2021, 3 ani, 3 ani de zile, crește la un moment dat, n-am suficient de TH. Păi aici ce s-a întâmplat? Ai avut aici nenumărat, să faci cu sume mici, băgai sume mici aici în ETH și erai bine. Okay? Macro, e vreo problemă cu ETH? Nu e nicio problemă. E ceva în care ai vrea.
ai vrea, nu e ca sfat financiar, dar e ceva în care, na, e ok, e în trend up la macro, e trend up plecat de aici din 2016, că se mișcă mai greu, că, da, logic, da, teoria rămâne aceeași, încă ești aproape de zona asta de all-time high, nu ești aici, că nu ești aici în range-ul ăsta de jos ca să te gândești la alte scenarii, ești în range-ul superior, aici statonează range-ul superior, cum ți-a tatonat Bitcoin în range-ul superior o perioadă aici. Dar ți-a tatonat aici, bam, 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 uite, același lucru. Erai aproape de all-time high, bam, all-time high, bam, ți-a tatonat, all-time high ăsta de aici din 2021. Ți l-a spart Bitcoin. Mai devreme. De ce? A avut un Sailor, a avut ETF-ul care a avut inflow destul de mare, a avut mai multe chestii de partea lui, să vede ETH care n-a avut. ETH ce nu are dobânzile mai scăzute, nu are partea aia de risc, pe care nici acum nu o vezi nici în piețele tradiționale încă. Nu vezi partea aia de risc. Da, e ok ETH aici, nicio problemă. Dacă se duce sub 3000 ar fi bine. Există o șansă, având în vedere că de cele mai multe ori când a plecat de aici din 4000, nu s-a oprit până când nu a testat 2800-2700. E o teorie. Dacă ne uităm la RSI și RSI arată că ar vrea un pic mai jos, ne uităm pe weekly un pic aici la ETH și la fel și ăsta îți arată că ar putea veni să-ți facă un reset la RSI pentru a pregăti ceva mai târziu din zonele astea de jos RSI. Și ai mai putea avea ETH BTC a venit să atesta regiunea asta de aici 2024, poate să mai retesează în 2025 odată, dar din nou ar fi oportunat în materie cu BTC aici ETH. Dacă ar mai retesta range-ul ăsta. Îți încearcă un bottom, dar bottom-urile ca și topurile nu sunt ușoare. Adică nu e ceva ușor să zici, mama, am cumpărat aici, gata, mergem direct. Nu e, de obicei îți face retestări în nivelurile astea, îți pune la îndoială anumite lucruri pe care le credeai și de-abia apoi îți face mutarea după ce poate te forțează aici să ieși din poziție din ETH BTC. Dar nu e departe aici, nu e departe. Mai ne putem uita la ETH Sol, la Sol ETH un pic, imediat. Bun, Sol ETH în continuare ok, dar pare că face un head and shoulders aici, un șampon, face un mic șampon în range-ul ăsta. Pentru, multă lume zice de ce să mai performeze ETH și fără ETH să performeze nu vei vedea altcoin season, ok? Asta ca să fie clar. Până când nu vei vedea că Solana dă înapoi și pică sub 0.054, 0.52, aici putea să te gândești nou la altcoin season, odată ce vezi că Solana în sfârșit dă înapoi din capitalizarea de piață totală pe care o are, în detrimentul altor criptomonede, dar mai ales ETH. Măcar să vină până aici, în nivelul ăsta ar fi excelent, în 0032. E acolo, dar momentan n-ai o confirmare aici că e topul. Confirmarea vine sub nivelul ăsta, roșu, pe care îl vezi de aici. L-a testat de mai multe ori aici, l-a testat aici e zona de rezistență acum, dacă faci ceva de genul ăsta și pică, ăsta din nou ar fi o chestie bullish pentru piața overall. Doar ce Solana a mâncat mult din capitalizare, mult a mâncat, mult și e umflată. E umflată. Bun. Acum, în materie de poziționări pe altcoin-uri, știu că vă gândiți, desigur, poate mulți dintre voi care poate nu sunteți panicați pe această cădere. Ne uităm imediat. Alexandru, bine ai venit în Patreon. Bun. Ne uităm aici 2 secunde să văd dacă sunt ceva știri aici. Da, uite, FOMC minutes, ok. Bun, acum, data cu 10 minute, ia să ne uităm aici ce se întâmplă. 2 secunde, dacă e ceva relevant, nu cred. Adică ce ar putea veni atât de relevant. Mergem pe Zero Hedge, să vedem. Zero Hedge, da, chiar e ceva relevant aici. Bun, Fed officials are worried about the inflation impacts from Trump policies minutes. Da. La ce se referă aici? La ce impactul politicilor lui Trump? Se referă la tarife. La acele tarife. Care da, dar sincer nu cred neapărat că vor avea un impact pentru că nu știm când le pune în prima fază. Adică rămâne de văzut. Aici iar Zero Hedge ne zice că so the Fed is not reactive even when inflation is biting in the ass, but is proactively hostile towards the policy of a president it disagrees with even if said policy doesn't even exist. Ok, am înțeles. Deci asta ar fi o teorie. FOMC minutes shows almost all Fed members see higher inflation risk. Deci toți membrii Fed
Văd, cum vă ziceam, toți analiștii în momentul de față, de asta și piața e unde e și a reacționat cum a reacționat la acele, știi? Văd o inflație ridicată. E posibil, cum am zis la acele previziuni, că e posibil să urce pe termen scurt, cu toate că e discutabil. Vedem acum, când vine inflația pe 15, dacă chiar urcă agresiv, cum zic toți oficialii în momentul de față, sau o zic doar așa pentru a zice ok, zicem asta pentru a stăvili un pic piețele, ca să nu intre într-o manie. Eu cred că da, asta Jerome Powell a văzut efectele și a zis că dacă nu zicem ceva de partea de inflație, piețele ori vor lua razna, trebuie să-i ținem un pic sub control. Acum, dacă o să greșești și inflația chiar urcă, să duce peste 5 și avem o urcare masivă și Jerome Powell urcă dobânzile, am greșit. Adică pot să zic că am greșit, nu e niciun fel de problemă, dar îmi place să iau o poziție. Adică nu-s ca analiștii aia să zic că nu scade crește. Nu, dar el să ia poziții, ca de fiecare dată. Ok? Poziția aia în legătură cu inflația, în legătură cu șomajul, în legătură cu Bitcoin, în legătură cu piețele, nu-s genul ăla dacă scade crește. Nu, pe mine mă interesează să iau o poziție și să-mi pun banii pe poziția respectivă. Nu? Bun. Că asta contează în final. Zice analistul ăla, zice, dar ți-ai pus banii pe asta? Asta e întrebarea. Pe ce crezi? Sau ai ales o chestie, o traiectorie pe care o crezi? Așa zice oricine, orice vrea, știi? Am avut dreptate. Ok, bun. Deci da, eu cred că piața greșește în legătură cu inflația în momentul de față. Cel puțin din analize pe care le-am făcut eu și analiștii, nu știu ce unii au o opinie, unii poate vor să ducă conversația în alte direcții pentru a stabili piețe. Nu știu, e ceva un pic putred aici în legătură cu inflația. Probabil ăștia de la Fed zic acum cu inflația, nu știu, pentru a zice, băi, nu poți să ne forțezi să tăiem dobânda pentru că, uite inflația, avem rapoarte. Bun, azi dăm. Trump will be amused when the Fed refuses to cut rates 1 week after he goes back to the White House. Deci, da, următoarea ședință FOMC cu Jerome Powell o să fie cu Trump președinte, în care Trump a zis destul de clar să taie dobânzile. Ce se va întâmpla când Jerome Powell va să pauză, că asta probabil se va întâmpla în ianuarie. Aici, bun, hai să vedem mai departe. Fed officials are worried about the inflation impact from Trump policy. Ok, asta am mai dus-o mai departe. Fed officials are worried about the inflation. Fed many saw need for careful approach in coming quarters. Ok. Majoritatea să meargă așa, cu încetinitorul pe următoarea perioadă, că nu știu exact. Da, Fed-ul, sincer, n-are o idee clară despre ce se întâmplă. Mi se pare ireal. Adică ei zic, bate vântul de la pupa, acum poate nu bate. Pare că n-au nicio idee, ceea ce mi se pare grav. Adică o dau așa, cum bate vântul, știi? Bate vântul din stânga, bate vântul din dreapta, știi? Adică nu mi se pare ok. Fed majority said judgment about the decision was finally balanced. Ok, mai departe. Larry Fink was indeed delighted to take all the Bitcoin you have to sell. Exact. During yesterday wrote BlackRock, iBitBot. Da. Deci în timp ce noi zicem că vine topul, domnule, și ne panicăm aici, iBit cumpără, adică BlackRock cumpără. Acum BlackRock, ca să se înțeleagă pentru cei care nu înțeleg ce este BlackRock, este un fond, iar e un ETF. Nu înseamnă că ei cumpără banii lor, ci banii clienților lor, dar înseamnă că există acest buying pressure și clienții lor, desigur, sunt, manageriați de ei. Adică ei le zic, Bitcoin. Adică nu vin clienții lor de neant să zică Bitcoin, știi? Bun, deci BlackRock cumpără. Spre deosebire de Michael Saylor, care cumpără toate topurile, vreau să-l văd și eu pe Saylor odată în viață. A venit să a anunțat că a mai cumpărat 100 de milioane. Din nou, acum câteva zile, la nu știu ce vreau să-l aud și eu pe Saylor că vine odată și zice, am cumpărat dip-ul pe Bitcoin, el cumpără topul. După cum eu cumpăr topul non-stop. Vreau să-l văd și eu, să vină să zic, am cumpărat dip-ul, dom'le, acum a căzut Bitcoin, s-a dus, vreau să cumpăr dip-ul. Nu, el cumpără topul, ești da, BlackRock pe de altă parte cumpără dip-ul, vezi? Asta e chestia. Acum, BlackRock deține 15% din MicroStrategy, pentru cei care nu știu, dar și din multe alte companii, adică sunt foarte multe alte companii. Bun. Deci, dacă Larry Fink e bullish pe ETH, dacă președintele Trump e bullish pe ETH, dacă Larry Fink e bullish pe Bitcoin, de ce să nu fiu bullish pe Bitcoin? Adică dacă ăștia în continuare au fluxuri bune, de ce nu? Pentru că la un moment dat vor face și acel raliu social pe ETH și vreau să fiu în el. Nu vreau să mă păgnesc să zic, mamă, ETH la 3202, naiba că n-am mai făcut nimic de 3 ani de zile. Gata, schimb, vând și lasă că nu mai crește. Nu vreau să fiu omul ăla, că în momentul când crește să duce la 10.000, să
cum s-a dus Bitcoin la 100.000, să stau să mă uit pe margine, să zic, aoleu, s-a dus Bitcoin la 100.000. Am vândut 30. Nu vreau să fiu persoana aia. Bun. Rate jump after 30 year action price at highest yield since August 2007. Ok, am înțeles. Aici, New California law violates one settlement. Cam atât. Retail investors are blowing out of stocks, which is incredibly rare early in the year. Da, ceva take profit e normal pentru începutul de an. Și ziceam asta din trecut. FOMC minutes preview, the one where Powell flop after Trump won. Da, așa probabil o să fie. Acum, ați văzut că dacă până și Mark Zuckerberg s-a dat cu el, crezi că Jerome Powell va rezista? Nu știu, vă întreb, crezi că va rezista neutrul Jerome Powell să nu taie dobânzile când trebuie ce să nu taie dobânzile? Eu zic că nu va rezista, adică nu cred că va rezista. Într-un fel sau altul îl va forța. Dacă nu vrea el, îl forțăm. Nu e niciun fel de problemă. Bun. Bun, bagi ceva, sac ceva în agenți AI. Da, i-am pe radar. Corecția asta e binevenită. O să mă uit în zilele viitoare. Poate e ceva în zone, poate analizăm și astăzi. Dar o altă unde la care mă uit, clar este ETH, dar este și Chainlink aici. Chainlink, asta la nivelul un pic de risc mai scăzut aici. Chainlink, de exemplu. Chainlink, care tot face manevre de genul ăsta, se poate observa aici pe grafic, a reacumulat zona asta în care n-a prea avut nimeni să cumpere. Am luat poziția, e prea mică, sincer, pentru mine, vreau mai mult Chainlink. A avut urcarea asta aici din nou, s-a dus în 23, ce să vezi, a făcut o corecție încă o dată, a reacumulat din nou, din nivelul ăsta a reacumulat în 9, s-a dus, a reacumulat aici și pe urmă a avut din nou un maxim, în nivelul de 30 și acum probabil reacumulează probabil, nu știu, sperăm 14-12 poate, ar fi foarte interesant dacă ar testa regiunea asta. Nu bag neapărat mâna în foc că o testează, poate un 14-15 ne dă o posibilitate aici pentru Chainlink, volumele sunt destul de bune aici, în continuare foarte bine, în continuare aproape de zonele de all-time high aici Chainlink. Dacă facem zoom out în legătură cu Chainlink arată așa, bearish nu. Chainlink plus am mai vorbit, volume, tot ce vrei, reacumulări, tot ce vrei aici, chiar și instituționale probabil o să fie interesați la un moment dat de Chainlink. Bine, asta clar e pe radar, vreau să măresc poziția aici în Chainlink în perioada viitoare, deoarece cred că va face all-time high mai devreme sau mai târziu această monedă. Deci la ceva mai risc mai scăzut median, Chainlink, la ceva mai risc mai scăzut, ETH. La median ar fi un Chainlink. La risc ridicat, desigur, poate ai mai avea la risc un pic median, ai mai avea un Arbitrum aici care e într-o zonă, dacă ne uităm. Am prețul mediu 60 de cenți, nu mă interesează să acumulez aici, dar dacă se mai întoarce nivelurile astea de 48,50, 60, 60 de cenți, bine, dar ce vreau să văd aici pentru Arbitrum în range-urile astea, ai avut aici din nou volum, aici selling pressure-ul e mic, îți arată că volumele astea de sell nu sunt extraordinare aici pentru Arbitrum, iar acumulările sunt acolo în ceea ce privește Arbitrum, aici ai avut distribuția în top, aici ai volum în bottom, ceea ce e ce vrei să vezi pentru o zonă de macro reacumulare la ceva ca Arbitrum aici. Mai devreme sau mai târziu probabil vei avea un raliu destul de frumos și pentru Arbitrum, dar e nevoie de răbdare, e nevoie de reacumulare, e nevoie de distribuții, mai multe zone. Dar ceva cu un risc similar poate cu Chainlink ar fi Arbitrum în range-ul ăsta de aici, între 74 și 42 în regiunea asta. Ar fi ceva de analizat. Deja am poziție aici, ăsta am cred că suficientă, nu mă mai interesează neapărat, numai dacă vine spre regiunile astea de jos, dar e ceva care îmi place pe nivel de volum, pe nivel de volatilitate, îmi place. Aici Arbitrum și pe ceva răbdare ai putea avea niște gain-uri decente. Din nou, nu e sfat financiar, doar ce îmi place mie momentan. La nivel un pic mai de risc, median spre ridicat, nu neapărat ridicat, dar spre median spre ridicat, ai desigur o Ethena, că poate mulți dintre voi n-ați prins, să zicem, bottom-ul pe Ethena. Pe o ENA aici, care ar fi relevantă pe corecția asta, momentan 96, ziceam că probabil va continua corecția aici, am făcut și update pe Patreon ieri, 3 ore live, numai cu analize,
Bun, azi probabil va avea corecție, nu știu dacă a terminat neapărat corecția, îmi place că ai ceva buyer care vin de obicei în zonele astea de bottom, cum a venit aici, cum a venit aici un pic spre top, dar și aici înapoi în bottom, mai avut niște zone de aici de buy, deci există cât de cât oportunitate aici în zona asta, dar nu adică am luat poziția în prețul mediu 30 de cenți, dacă țin eu bine minte în ENA, și am și vândut un pic în regiunea asta de 90 și ceva pe aici, 95, 96, nu mai țin minte când a urcat în regiunea asta, n-am vândut 1.3, n-am vândut range-ul ăsta de 1.3, am vândut un pic mai jos. Acum m-ar interesa ceva ca Etena pe mine, dacă s-ar întoarce spre nivelul ăsta sub 50 de cenți de aici, ar fi interesant dacă am putea vedea această mutare în zonele astea, nu neapărat până aici, adică nu neapărat 30 de cenți, ar fi mană cerească, dar nu cred că o vedem neapărat până acolo. Dacă ar veni până acolo ar fi relevant. Dar pentru altcineva care poate are un risc, să zicem, un pic mai ridicat, poate, nu știu, te uiți un 60 de cenți nivelul ăsta, 60, 67. Nivelul ăsta de aici, că punem un Fibonacci din bottom, din zona asta până în topul ăsta de aici, avea un 0.5 care e un 75 de cenți. De obicei vine și testează 0.5 măcar, poate și aici nu punctul, rămâne de văzut. Dar zona asta de aici e pe un risc un pic mai ridicat aici în materie de acumulat, dar se poate face. E ceva care ai vrea, dacă ai ratat bottom-ul ăsta aici, poate ai vrea ceva pe radar în ceea ce privește Etena. Ar mai fi desigur ZK-ul, care și el același lucru aici, dacă ne uităm la ZK. Ai avut primele zone de urcare, a atins primul magnet, al doilea nu l-a mai atins, 31 cel puțin momentan, ai avut corecție în regiunea asta de 15, ai avut aici din nou o urcare, ce-i drept volumul un pic mai slab decât la precedentele, dacă ne uităm aici, și un pic de selling pressure mai mare aici în legătură cu ZK Sync, cu toate că n-ai deblocări până în iunie și asta e destul de relevant, ai putea vedea și la asta poate înapoi sub 15 nivel relevant sau spre 15 din nou, adică nivel relevant. 15 până în 12, din nou relevant aici după urcarea asta. Ulterior, din nou rămân destul de bullish și pentru asta, deoarece n-ai avut momentan niciun fel de bull aici în legătură cu ZK Sync. Din range-ul ăsta ai avut doar asta. Asta e toată istoria pe care o are. Dar din nou, ești la nivel de investiție de risc median spre ridicat aici în ceea ce privește ZK Sync. Okay? Bun. Deci asta ar fi, să zicem așa, câteva. Sigur să mai vorbim și despre altele. Imediat asta ar fi în anumite zone cât de cât relevante, ar putea veni spre zone relevante aici, ar putea fi ținute pe radar. Imediat o să discutăm și despre alte active. Desigur mai poți să ai AI agents, dacă te uiți la un AIXBT aici să vezi ce face. Să vezi dacă vine spre anumite zone. Pare că da, pare încă destul de sus. Ziceam că aici că nu cumpăr în nivelul ăsta. Ar fi interesant AXBT, de exemplu, pe un risc ridicat. Deci ăsta e risc ridicat. Ar fi frumos să ducă chiar mai jos de 30 de cenți. Adică ai vrea să intri undeva, punctele bune pentru ăsta ar putea fi chiar aici, 25 de cenți până 19 dacă ar atinge, adică foarte aproape de nivelurile astea. De obicei ai prima reacție și apoi ai corecția până aproape de nivelurile astea de aici, caz concret TIA, de exemplu, pe care vorbim imediat și despre ea. Dar ar fi interesant nivelul ăsta de aici pentru un risc bun. Un risc mai mare, poți să te gândești un pic mai median, ar fi 32, ar fi 36. Un risc mare ar fi aici, nivelul ăsta, care de obicei nu-ți termină corecția și chiar dacă face un bounce, de obicei atinge regiunile astea. Okay? Altceva ca XBT ar putea fi. Virtuals ar putea fi interesant dacă vine mai jos, dar asta deja, uite, urcare aici. Ce poți? Adică ce poți să te gândești aici pe Virtuals? 37, numai nivelurile astea poate pe el. Mult prea sus momentan, ceva, nu știu, în care foarte greu să intri în așa ceva. Foarte greu să zici, mamă, iau o poziție aici în Virtuals. Chiar dacă se duce, nu știu, 10. Riscul tău e ăsta. Riscul tău se întâmplă asta cu Virtuals de aici. Să prinzi stopul. Deci nu mi se pare riscul de cel. Mai bine astea micuțe. Pentru cei care vor să speculeze, mai bine astea micuțe pe agent. Și o să intrăm imediat să ne uităm pe Crypto Bubble, să vedem cum arată piața acolo. Bun. Deci și ăsta poate ar mai putea fi, să zicem, dar prea sus aici. Bun, altceva ne mai uităm imediat. 3300 ETH, da, e ok, adică n-a făcut absolut nimic decât să facă ciop de ciop, atât. BNB Strong, da, BNB a fost, nu știu, e rezervă acum în Bhutan, am văzut, alături de Bitcoin și ETH, din câte știu.
E strong. Ăsta probabil o face all-time high mai devreme sau mai târziu. Aici când piața se va stabiliza după luna ianuarie aici. Momentan e și impactul ăsta lui Trump aici. Dar pe orice colecție pare că rezistă foarte, foarte bine. N-am vândut nimic din BNB și nu o să vând până când nu-l văd peste 1000 măcar. Da, AI 16Z. AI 16Z ar mai putea fi interesant. FED, ne uităm imediat și la el. A testat 1.7 și rejectare. AI 16Z pe Binance, pe Perpetual, nu cred că ne interesează. A avut și ăsta o corecție, clar că nu era de atins. AI 16Z aici, dacă ne uităm pe ce am putea avea, pe MEX poate, da, pe MEX, bun, nu mi se pare, adică ți-a spart nivelul ăsta de aici de suport, de 1.79, ai vrea măcar o tentativă aici în week-ul ăsta, adică pe m-ar interesa regiunea asta dacă ar fi să fie aici, dacă nu, nu. Ondo a făcut ceva similar, dublu top, aici pe ăsta l-am analizat și pe Patreon ieri, dublu top, volume de sell aici cât cuprinde, nu, aici asta e distribuție, ai vrea ceva poate nivelul ăsta de 1.17, poate chiar un pic mai jos sub 1, Ondo a făcut ceva similar, adică a venit în range-ul ăsta de aici și apoi a făcut all-time high, adică bam, ups, s-a întâmplat ceva pe grafic. Bun, Ondo, de exemplu, ca să comparăm, o traiectorie similară a avut-o aici, dacă observi, da, primul raliu, 1.46, de obicei așa se tranzacționează astea, care au prima mutare, a doua, a venit aici și apoi ți-a făcut all-time high în regiunea asta. Probabil ceva similar o face și ăsta, da, vrei corecții de genul ăsta, uite aici a corectat. 64% a corectat din nivelul ăla. De obicei, asta așa se tranzacționează, unele dintre ele merg și mai jos, gen aici. Dacă te uiți la TIA, de exemplu, dacă te uiți la TIA, de exemplu, bum, mutarea, ok, ai venit aici, bounce și acum încă stai în nivelul ăsta de 4-5. O să mai iau o poziție pe TIA dacă pică sub 4. Dacă intră înapoi în range-ul ăsta de aici, o să mai iau o poziție, doar ce trebuie să-mi scad prețul mediu. Stă cel mai slab din portofoliu de bază, TIA. În momentul de față, trebuie să lucrez neapărat la zona asta. Îmi place încă, are tentative aici de volum, are și seller, dar slab, adică asta nu mi se pare volum de sell. Mai repede aici se acaparează supply-ul monedei în range-ul ăsta pentru a pregăti un pump în nivelul superior decât să fie mort, să ducă, nu știu, spre zero aici TIA. Improbabil. Sunt încă pozitiv aici pentru TIA, chiar dacă vine nivelurile astea de jos, sunt foarte pozitiv în continuare în ce privește TIA aici și următoarea perioadă pentru TIA. Adică nu-s urs mare, chiar dacă am văzut zona asta de aici de rejectare. Aș vrea să văd ce se întâmplă aici din nou. În nivelul ăsta e ceva în care, da, aș mai pune. Dacă ne uităm aici pe RSI zice că posibil să mai e ceva rejectări, iar Stochastic zice că nu are mult până în nivelul ăsta de suport. Ai aproape un cross aici pe MACD, dar nu știu dacă se va întâmpla. Probabil va fi un fake cross aici pentru TIA. Dacă ne uităm pe EMA-uri, momentan a încercat să urce 21 EMA, n-a putut aici, nu-mi place asta, deci nu-mi place că n-a putut să menține 21 EMA, de obicei asta îți duce măcar un retest în bottom, gen 3.62. Dacă Bitcoin să duce în regiunea de jos, ai putea să vezi din nou bottom sau chiar un pic sub regiunea de 3.62 aici pentru TIA. Dar pentru cine are răbdare, decent aici ca și setup, dar poate să dureze ceva până când își face damblau în range-ul ăsta de jos. E ceva cu un risc de cât mai scăzut în range-ul ăsta de aici, în range-ul ăsta de aici, pe TIA față de regiunile astea superioare. Bun, imediat mergem, ne uităm și la piață. Apă și flotări, mai am de făcut 30 de flotări azi. Bun, cum stăm pe like-uri? Hai să ne uităm un pic aici, că am vorbit aici o oră și 54 de minute. Aproape 1000, aveți buton de like aici, îl puteți găsi. Bam, 974, toate linkurile aveți în descriere, aveți Patreon aici, îl puteți găsi. Aveți, desigur, danielniță.ro shop, aveți XFI aici, sponsorul canalului, mega discount pe NordVPN, îl găsiți aici 72%, acțiuni pe Toro și la Crypto Expo aveți cod de reducere 50%, ne vedem în martie pe 2-3, o să fiu prezent martie 2-3. Bun, deci toate lucrurile le găsiți aici în descriere. S-a dus la 1000 instant, vă apreciez foarte, foarte tare și faceți că rămânem aici, nu e niciun fel de problemă până când piața va fi în zona aia foarte, foarte
hype pentru a putea retrage cât mai mult din piață. Theta ar fi bine să menține $2 aici, ar fi chiar bine. Din păcate n-a putut să urce peste 2.7. Dump aici, ar fi foarte bine să menține 2, să se reacumuleze peste 2 pentru a putea ulterior să găsească mutarea în range-ul ăsta superior. Ce-mi place, volum, selling pressure mic, dacă observi aici, adică selling pressure mic. Mic. Nici volumele nu sunt prea mari momentan. Adică de asta zic, momentan încă n-ai văzut mutarea reală la macro. Ai văzut mutarea intermediară și asta îți arată din volume. Volumele nu sunt mari aici. Adică volumele de sell nu sunt prea mari în zonele astea pentru piață. Bun, toată lumea vrea SEI. De ce toată lumea vrea SEI? N-ar trebui să vedem, vreți SUI? Adică ăla era. Nu era SEI, era SUI. Bun. Dacă ne uităm la SEI, da, probabil va încerca 32-18, dar eu zic că 18 nu prea cred că va testa sau 20, da? Ceva de genul ăsta poți vedea, l-am analizat pe Patreon. Ceva de genul ăsta ai putea vedea de la SEI, în care da, să-ți formeze un bottom aici un pic mai structural și ulterior să testezi din nou regiunile astea superioare. Dar da, intră într-o zonă din nou de reacumulare SEI, dacă pică sub range-ul ăsta de 31 până regiunea 12. Voi acumula? Nu. Am SUI, care am zis că va performa mai bine decât SEI aici. Dacă ne uităm la el, am și retras ceva profit, dar încă stă bine, adică poți fi bearish pe așa ceva, sincer, adică am retras ceva, următoarea zonă de retragere ar fi 6+. Probabil 6.5 aici pentru SUI. Nu, arată încă bine, stă strong rău, -2%. N-a terminat aici, n-a terminat benzina. N-a terminat benzina această criptomonedă aici. Deloc, chiar volumele chiar bune aici pentru SUI. Foarte, foarte bine. Atât timp când menține 4, ok, atât timp când menține 3, ok. E bine. Bun. Solana ne-am uitat. Nu e nimic grozav, e 194. O să facem super chat-urile imediat. Dacă aveți super chat-uri acum, deoarece mai stăm probabil jumătate de oră, 40 de minute, rămâne de văzut aici. Solana un pic bearish, 194, probabil va încerca 172 și bounce, 200 moving average aici pentru. Și probabil va încerca un bottom, un pic sub 200 va încerca un bottom aici. Da, la început am zis invers, corect, dar n-am luat. Prima dată, ca să fim clari, destul de clari, am vrut să iau o poziție în SEI. I-am zis lui CryptoAce, era, nu știu, 20 de cenți, 15, nici nu mai știu. A luat, am pierdut atunci trenul, doar ce m-am luat cu altele, n-am luat poziția. S-a dus, nu știu, 80, 90. Pe urmă eram între SEI și SUI, le-am analizat pe fiecare în parte și am ajuns la concluzia că SUI este ceea ce trebuie și am și luat poziție în SUI când a picat în zona de 70 de cenți în momentul ăla, nu în SEI, adică nu în SEI, doar ce mi-am dat seama că marele potențial este în SUI și contracandidatul la Solana va fi SUI și este SUI. Bun. Mai departe. Bună tuturor, aș vrea o întrebare, de ce nu pot să tranzacționez izolate pe Binance? Îmi scrie că sunt pe credit trading mode. Ce înseamnă asta? Pe Binance mai puteți tranzacționa în momentul de față pe partea de futures, pe partea de credite. BNFCR. Trebuie să mutați USDT în BNFCR ca să puteți tranzacționa în futures. Nu puteți tranzacționa USDT sau USDC sau nimic altceva. Deci de asta. Bun, eu am luat și SEI atunci și am văzut că era cel mai rapid de lunul și am făcut 4x în 2 luni cu el. Da, atunci da, în prima fază da, când am ratat eu mutarea, clar. Dar pe SUI n-am mai ratat mutarea, pe SUI am prins-o bine. Pe SUI am prins-o bines. Bun, hai să facem un overview aici pe piață, vedem dacă mai mișcă ceva în materie de ce mai zic aici, specialiștii, în materie cu inflația vieții. Inflația vieții, vedem dacă există o surpriză pe inflația vieții pe 15. Bun. Hai să ne uităm. Un pic mai bine decât era cu o oră piața, pare că a avut un bounce aici, totuși roșu. Is red, sir, is red. Very, very, very red. We like red? Don't know. Fetch aici, 1.36. Cât de bine arăta în 1.6, fetch 1.7. Din nou, cred că fetch n-a dat tot. Au multe lucruri în spate pregătite, au lichiditate, au mutarea cu ASI când vor face. Nu cred că au
termina benzina aici, cred că Fetch se va tranzacționa peste 10 trilioane, 10 miliarde în acest bull de aici, deci încă sunt pozitiv. Aș mai adăuga în prețul mediu 55 de cenți. N-aș putea să adaug aici, aș mai adăuga, desigur, dacă s-ar duce, nu știu, sub 1 poate acest Fetch. Acolo ar fi value pentru mine în momentul de față la Fetch. Aici am 55 la 50 de cenți, nu mă interesează momentan reacumularea aici. Bun, avem Arbitrum a picat, Theta a picat, similar, BIM aici a picat, 2-3, am prețul mediu, nu știu, 1-4, 1-5, 0-0-1-4, 0-1-5, nu mă interesează aici BIM, mă interesează să viu ceva dacă trece de 5, era destul de aproape, nu s-a dus peste 5, din păcate să execut ceva, în Injective am executat ceva din poziție destul de mult, de mai multe ori, aici, din nou, peste 35-40, dacă se mai duce, mai execut aici, pe sell, nu mă interesează să mai reacumulez deloc, NS-ul am vândut și din el în 38, aici pentru NS, nu mai mă interesează să reacumulez, mai am poziția pe care o mai am, o țin mai departe, dacă se duce în 50 plus, mai execut. Până atunci, absolut nimic. Mă interesează răbdare. Până atunci răbdare, să facă piața ce vrea, să-și facă damblau, nu mă interesează trendul dacă se termină. Momentan pare că nu. Chainlink, da, mă interesează, am zis, dacă se duce un 14-15, ar fi foarte, foarte interesant aici, link. Pengu, interesant și asta, dar e riscul un pic mai mare aici pe Pengu. Pengu, ia Pengu. Iei Pengu dacă intri în Pengu câteodată. Deci da, ar fi poate spre 2 cenți, dar nu e relevant. Avele aici țin poziția în continuare, un preț bun, nu mă interesează, vreau să văd 500 plus în ceea ce privește Ave aici. Nu cred că și-a terminat manevra. Move, sunt ceva de blocări aici, dacă mergem înapoi pe cripto aici, vă recomand să dați follow, doar ce în fiecare lună veți avea asta. Desigur, va fi și dashboard-ul făcut la mine pe site. Aveți puțină răbdare, probabil într-o săptămână, 2, în care o să aveți tot ce aveți nevoie de la, nu știu, piețe, orice, date financiare, orice. Bun, aveți puțină răbdare cu ăla. Aveți cripto aici, în care în fiecare lună, de acum încolo, va posta asta. Va posta calendarul economic pe care îl vedeți aici în fiecare lună la început și desigur va posta asta, deblocări de tokens, care va fi destul de bun. Bun, ne uităm pe cel de jos de aici, deoarece e din oferta circulantă, nu din oferta totală. Dacă ne uităm la deblocări viitoare de tokens, avem aici Ethena care deblochează un pic, de asta ai avut și corecția probabil respectivă, dar e doar 0,42 din oferta circulantă, adică nu e prea mult aici. Move, de asta e și vezi căderea asta pe Move aici, deoarece ai o deblocare. Dacă ne uităm, Aptos deblochează și aici, undeva la 2,02% din supply. Aptos nu cred că și-a terminat mutarea, cred că va mai avea aici o mutare relevantă în această zonă de bull. SEI aici, că ziceai de ce pică, are o deblocare, putem să o vedem pe 15 ianuarie, încă n-a venit, undeva la 1,32%. Arbitrum aici are și el o deblocare din oferta circulantă pe data de 16 ianuarie, deci posibil să dea zona aia de 60-70, dar nu e atât de multă. Cu toate că a avut destul de mult oricum deblocat în trecut Arbitrum. Ondo aici, 134 din oferta circulantă. Aici la Ondo mi se pare destul de mult. Acum sunt știri că ar băga în treasury aici din oferta asta circulantă, din deblocarea asta, de o deblocare imensă aici pe Ondo. Nu-mi place. În asta probabil Ondo se face mai jos. Dacă ajunge Ondo 60 de cenți, dar ar fi value. Aici, de momentul de față, nu. Atom are și o deblocare de 5,7% din oferta circulantă, Immutable X 1.42, 1.43 nu prea mare, Axelarul are 0.62, nu prea mult, Axelarul ar mai fi și el interesant dacă ar merge mai jos. Optimism are aici o deblocare 2.38 din oferta circulantă, cam atât. Asta o să le găsiți oricum în fiecare lună aici, dar și în dashboard la un moment dat. Mai e ceva interesant, înainte să intrăm pe Bubbles mai departe. Vă văd super chat-urile aici, vor fi făcute toate la rând. Imediat le vom lua, dacă le aveți acum, și pe Exportal mă găsiți, Daniel Niță pe Exportal. Bun, asta se pare interesant, potrivit unui sondaj realizat de Checkbank, parteneriat cu Finzoom, 66,5% dintre români, 2 secunde, e cineva la ușă.
Ok, baby, we are back. Ok, ziceam de asta, potrivit unui, probabil deja aș citit, sondaj realizat de CheckBank, parteneriat cu FinZoom, 66,5% dintre români declarau că nu dețin economii. Dintre cei care au reușit să economisească, 77,6% aveau sume mai mici de 10.000 de euro, în timp ce doar 9,1% aveau economii ce depășeau pragul de 20.000 de euro. Totodată, conform datelor aici, la sfârșitul primului trimestru din 2024, 76.746 de persoane din România aveau depozite bancare de peste 10.000 de euro, cumulând un total de 82,6 miliarde de lei aici. Asta reprezintă 0,4 din populație. 0,4%. La asta din populație deține economii de peste 100.000 de euro. Deci dacă aveți economii de peste 100.000 de euro în contul bancar, în România sunteți în 0,4% dintre români. Bun. Asta, sursa este CheckBank aici. Ce crede despre asta? Nu e de relevant sondajul ăsta pe cât ai crede. Poate e un adevăr acolo, dar mulți români nu declară în primul rând ce au. De ce? Cum poți să observi asta? Păi care a fost prima căutare pe Google? Dacă știți, când au zis Revolut că devin bancă. Dar zis Revolut că devine bancă. Ce căutau românii pe internet? Nu știu, să-mi ziceți voi. Ce căutau românii pe internet? Vedem dacă știți. Prima dată, Revolut devine bancă. Ce căutau românii pe internet? Eu cred că România au mai mulți bani. Numai că nu-i declară. Da, evaziunea fiscală e. Ce căutau românii? Dacă răspunsul vostru era dacă mi se pune poprire pe cont, exact, dacă acum Revolut poate să mi se pună poprire pe cont, da, ăla a fost primul lucru pe care românii l-au căutat. Deci poprire pe cont. Ce înseamnă asta? Înseamnă că mulți români nu declară nu declară banii pe care îi au, îi țin în conturi, eu știu de care să nu se le pună poprirea ANAF-ul pe ei și tot așa. Deci e destul de clar din punctul meu de vedere că românii nu declară banii pe care îi au. Și să nu pun conturi de genul ăsta, dar ce noi așa suntem, de pe vremea comunistă. Ce să știe ăștia ce am eu? Eu să știe, nu să știe. Bun, poprire, da. Exact, dacă pot pune poprire, exact. Deci românii nu declară. Nu declară. Cum să evit poprirea? Exact. E destul de clar că acest sondaj nu e chiar relevant pentru că românii zic, dacă tu intri pe stradă, aveți bani în cont? N-am, tată, de unde? N-am, că vine foncirea. N-am, de unde să am eu bani? Știi, ca moromete vine foncirea. N-am, domnule, bani, sunt sărac lipit. Și apoi vezi că pleacă nu știu ce vacanță, se duce pe nu știu ce țări, face nu știu ce chestii, bam, își ia mașină, nu știu. Păi ai zis că n-ai bani. Nici nu trebuie să știe. Păi da, nu ar trebui, dar vezi, acum controlul e și mai mare și o să fie și mai mare. În 2025 în România nu o să mai meargă, știi? Nu știu, voi în România aveți chiar, adică statul nu se preocupă atât de mult de cetățean cât se preocupă, de exemplu, în Olanda. Aici regulile sunt foarte stricte. Aici, imediat, dacă faci te-au ars, adică te-au ars, da? Așa se va întâmpla și în România. Eu zic că se termină. Se termină acest loop care a fost până acum și o să fie controlul din ce în ce mai mare și în România la fiecare chestiuță. Bine sau rău, nu știu, românii nu sunt obișnuiți să respecte reguli. Asta e problema. Spre deosebire de olandezi, da? Și olandezii măcar le respecte și statul face ceva cu banii respectivi și să vede, știi? Să vede de români care nu. Trebuie să schimbe în prima fază politicul și apoi să schimbe românul, știi? Să zică, bă, declar și eu ce bani am, știi? Și adaug la taxe. Dar în România încă mai merge. În Olanda sau asta, na, aici dacă miști ceva te-au ars. Adică te-au ars rău de tot. La virgulă te ard. La virgulă, totul e calculat. Nu poți să eviți nicio taxă, nimic. Adică e calculat. Bine, dacă ai, nu știu, conexiuni și chestii, poți să faci anumite chestii cu firmele olandeze sau... Dar trebuie să ai anumit nivel. Bun. În taxe aiurea sunt peste tot. Nu e un argument. Vezi Italia în materie de taxe. Întrebarea e dacă trebuie să plătești această taxe plus CACS, sănătate pentru profit, riscând totodată 70% dacă nu le convine. Da, asta e chestia. Păi codul de taxe e făcut în așa fel încât să fie complicat. Nu v-ați întrebat niciodată de ce cod de taxe atât de complicat? Da, unde să știu eu? Bă, dacă tu știi câți bani am,
ce mai are rost să stau eu să declar, să fac, să nu știu, să drec, să nu știu ce. Tu, păi, statul vrea să te prindă de fapt, știi? Cum vor să prindă mulți pe Daniel Lință să greșească ceva și stau la colț, stau pe vizor să-l vadă dacă a greșit ceva, așa e și aici. Guvernul stă să se vadă dacă a greșit ceva, să te ardă, știi? Adică, mai să-l ardem pe ăsta în loc să fie invers, știi? De asta fac sistemele de taxare de complicate, 10.000 de taxe, 10.000 de cutiuțe, 10.000 de ești în zona aia, CACS, BASS, MASS, taxă pe aia, apă, n-ai plătit taxă pe aia. De unde să știu eu atâtea, știi? Adică eu cetățean, dacă tu știi guvernul că am de plătit, păi zi-mă cât am de plătit, știi? Adică mă stau pe... Dar nu, le face ca să te prindă, ca să te taxeze și să-ți dai și să-ți ia și mai mulți bani. Asta e problema. Bun, olandezii mai au budă în capătul grădinii. Stai seama că nu. Nivelul de trai aici, e destul de ridicat. Destul de ridicat nivelul de trai, da, și prețurile sunt prețuri. Olanda printre cele mai sus ca nivel de preț. Când te duci la restaurant. Peste ar fi UK, de exemplu. În UK, da, aici mă refer la Londra. Londra, vorbești mă băiatule, e aceea acolo, fiecare an zici că inflația acolo e la mama ei acasă, adică de frate când mă întorc în Londra e din ce în ce mai scump, zic, păi ce fac ăștia aici, mă? E ceva acolo, e de gajițiune, e o chestie, New York-ul mai e peste, dar în rest nu prea mai sunt multe, poate, în Belgia nu e peste, nu e, Belgia nu, dar peste ca nivel de preț nu prea sunt. E pe locul 3-4 cel mai probabil la nivel de preț, ca prețuri mari. Bun. Ca la luat taxe foarte ușor, la recuperat mai greu. Nu ar trebui să plătim taxe deloc. Nu neapărat. Ar trebui să-ți facă plăcere să plătești taxe, dar să fie cât de cât rezonabile, știi? Adică să nu spună piedică în momentul când plătești taxe. Asta e. Sau dacă plătești, măcar să și primești. Cum primești în Olanda, de exemplu. Bă, primești aici. Curățenie, primești la virgulă casele, primești natură, primești alte chestii, primești drumuri, șosele, nu primești cozi, adică primești chestii, primești. În România nu prea primești, adică nu prea vezi multe. Taxe sunt importante pentru că trăim într-o economie în care trebuie să ne ajutăm unul pe altul. Tu ne plătim nicio taxă, deci nu vreau să-l ajut deloc pe vecinul, știi? Deloc. Sau nu vreau să-l ajut societatea deloc, gen poliția, medicii, pompierii și alte chestii care trebuie făcute din zonele de taxe. Cum vrei să se susțină alea? Din ce? Știi? Adică din ce ai putea să le susții zonele respective? Danemarca, da, uite și Danemarca, să știu, uite, am fost în Danemarca câteva luni de zile și așa este, Danemarca este peste Olanda ca prețuri, m-am șocat, ai foarte mare dreptate, un mic dejun în Danemarca pentru, nu știu, 2 persoane, cred că vine undeva pe la 60 de euro, 65, poate chiar 70 de euro. În Olanda o scoți un 40-50 pentru 2 persoane de euro, dar în Danemarca cam pe acolo te-ar duce, cred, un 70, spre un 65-70, acum mai era și tips. Bun, dar nu prea știu prea multă olandeză, știu ceva, nu suficient. Aș mai vrea să mai învăț ceva olandeză, că sunt aici de ceva timp, deci ar trebui. Da, în România nu primești, dar ai libertate, nu ai control. Da, e mai mult momentan, acum depinde, momentan. În UK e așa mai ieftin să zbor în România pe weekend și să ies în club decât să ies acolo. Bun. Eu sunt în Danemarca din 2009, e destul de civilizată și sigură țara. Da, păi și Olanda e la fel, de asta și prețurile sunt mari. Dar știi care e chestia? Nu știu cum se face, dar ăștia au taxare progresivă, ăștia din nord. Adică în Olanda poți să ajungi la taxe până la 50%, în Belgia poți să ajungi la taxe până la 60% pe persoană fizică, țineți-vă bine, din încasări. Acum la companii, până și la companii sunt taxele mai mari decât în România, că ați văzut că acum crește impozitul. Păi în România încă impozit mic 16% față de Olanda, de exemplu, care e 19,5% în momentul de față. Sau la scoate 10%. În Olanda nu mai țin minte, 16, 19, ceva pe acolo sunt, a scoate din firmă bani. Adică România încă e în spate la nivel de taxare, dar nici n-ai ce are Olanda, ce are Danemarca, adică n-ai nivelul ăla de trai, n-ai liniștea, nu le ai pe alea încă acolo ca să poți să duci în zona aia, dar aia au progresiv. Acolo, de asta și gap-ul din populație e altul. În România ai văzut nordul versus centru versus sud București.
e discrepanță mare. În alte zone, de exemplu, nu vezi neapărat așa mari discrepanțe și între oamenii care trăiesc acolo, deoarece dacă tu faci 500.000, o să plătești ceva taxe mai mari decât unul care face 50.000 sau 60.000 sau 80.000. Ok? Și atunci îți balancezi. N-ai acele gap-uri mari între populație și pare că merge, dar trebuie să ai și o economie care să producă, trebuie să ai și locuri de muncă bine plătite ca să poți să susții chestia aia pe care o face Danemarca, Norvegia, Olanda și toate țările astea de pe lângă România. Nu poate să o susțină momentan. Asta e destul de clar. Dar da, un sistem progresiv pare că merge într-o economie bună și îți formează o societate de mijloc mai puternică, că asta îți formează. O societate de mijloc mai puternică. În România nu ai societate de mijloc. Ai bogați, săraci, care aia săraci sunt la limita subzistenței sau sunt cei de la mijloc, care sunt corporatiști și alte chestii, dar și ei sunt spre zona de jos mai mult decât zona de sus. Adică gap-ul e imens în România între cei care au bani și cei care n-au deloc aproape. Bun, stresat ești cu politica? Nu stresat cu politica, nu stresat în general. Aici încercăm să vedem cum poziționarea geopolitică, economică și partea de piețe, asta facem aici. Nu e neapărat un stres, dacă e să o luăm așa. Doar partea de analiză. Bun, și cum naiba sunt așa bine țările străine? Păi asta am explicat, au o societate diferită. Dacă pui asta în România acum, ai 50.000 în stradă, adică 50.000 de oameni în stradă, pentru că nu poți să susții chestia asta momentan. N-ai suficientă infrastructură ca să poți să susții ce face Olanda, ce face Norvegia, ce fac țările respective. Olanda și ea imperiul colonial, dacă e să o iei, adică Norvegia au resurse foarte multe, nu știu, cărbune, fier, toate astea. Adică au și alte susțineri din alte direcții, dacă vrei să zici, România. De asta mișcarea naționalistă română, eu o înțeleg pentru că e valul mare și ar trebui să o înțelegem și noi pentru că ea nu pleacă. Vorbesc cu oameni, nu vreau să înțeleg mișcarea naționalistă. Asta este o problemă. E o mare problemă, deoarece dacă nu înțelegi mișcarea naționalistă, nu știi cum să o înțelegi, să o ții sub control, să o drămuiești în felul în care ea să nu vină extremistă, mișcarea asta naționalistă, deoarece are tendințe. Mișcările naționaliste, dacă privești, are tendințe de extremism. Okay? Nu vrei să o înțelegi și vrei să votezi pe cineva care poate cât de cât mai echilibrat în sfera naționalistă și eu cred că o să vină acea persoană mai naționalistă, mai echilibrată și atunci nu o să mai aibă niciun contracandidat. Acum, mulți zic de România că da, s-a terminat, că nu știu ce, nu cred, improbabil, adică foarte, foarte improbabil ca naționalismul să se termine în România. Probabil va continua, deoarece valul e foarte, foarte puternic. Dar revenind, Georgescu a zis România trebuie să fie suveranistă, trebuie să facă, trebuie să dreagă. Înțeleg, dar astea sunt vorbe în macro. Adică trebuie să și poți să faci asta. De exemplu, dacă tu ai vrea să te detașezi, să fii pe cont propriu, cum a avut, de exemplu, Ceaușescu a reușit să plătească toată datoria pe care a avut-o România în mulți ani de chin al populației. Adică ca să ajungi la o Românie independentă, trebuie să tai anumite chestii și când tai ceva, ai o reacțiune în altă parte. De exemplu, dacă în momentul de față România e foarte mult ajutată de Uniunea Europeană și de companiile multinaționale, așa cum e pompată, așa cum e economia pompată, așa cum e fake, aia e, ai nivelul de trai pe care îl ai. Românul nu înțelege că dacă ai ajunge la o realitate, nivelul de trai trebuie să fie mult mai jos decât e momentul de față în România, ca România să fie un stat, să zicem, foarte suveranist, foarte independent, să nu-ți mai vândă resursele. Poți să faci asta, poți să le iei ălora resursele, poți să faci o să ai reacțiuni, o să scoată banii din România, o să plece, nu o să-ți mai dea, nu o să-ți mai facă și atunci da, poți să-ți revii, dar poți să dureze 10 ani în care nivelul tău de trai o să tot scadă până când ajungi pe o balanță. Adică asta nu înțeleg mulți. Da, dacă vrei asta e ok, România poate să balanceze, poate să devină un lider regional în momentul ăla mai important, dar
o să ai de suferit o perioadă. Asta e problema. Vrei asta sau nu? Asta e întrebarea, ok? Că asta România nu poate în momentul de față. Nu e SUA, nu e nici măcar Franța, nici măcar Germania, că n-are. Ce poate să facă România? Da, poate să negocieze, poate mai bine, poate să aibă lideri mai desăvârșiți, clar. Dar să zici că România poate să fie buricul sau poate să facă... Greu, foarte greu, fără anumite chestii pe care o să trească să le suferi, nu? Deoarece Ceaușescu tot asta a încercat, nu? A încercat să-și facă moneda lui, a încercat să plătească datoria, a plătit-o. A prit bine? N-a prit. Îți dai seama că n-a prit. Întotdeauna puterile mari vor vrea controlul asupra ta. Nu vor vrea să fii tu independent. În niciun caz. Bun. Mai departe. Bun, ne omoară cu politica fiscală, reguli și amenzi pentru orice nimicuri. Unde? Mie nu mi se pare că e bine. Sunt în Austria din 2006 și am o afacere din 2019 și toate merg pe an ce trece mai rău. Da, reglementările destul de mari, asta zic, că s-a ajuns și aici la ceva reglementări mai mari. De exemplu, Olanda acum, nu știu dacă ați mai citit, vrea să implementeze un exit tax, adică dacă ești cetățean olandez și ai stat și ai plătit taxe în Olanda 10 ani, acum dacă vrei să pleci îți ia un wealth tax, adică nu știu, îți fac ei bilanțul, cât ai, casă, mașină, afaceri, nu știu, și îți taxează 5%, 3%, habar n-am, la ieșirea, dacă vrei să pleci din sistemul lor de taxe. De ce? Taxele devin din ce în ce mai mari aici și cetățeanul olandez care vrea să facă business aici relevant nu mai poate să susțină business-ul ăla, deoarece taxele sunt imense, foarte, foarte mari și vrea să plece. Au văzut această mutare care tot se întâmplă în Olanda de câțiva ani de zile acum. Și desigur vor să o evite, adică vor să bage acea taxare ca să-i sperie, să zicem așa. Nu mai merge. Clar că Europa trebuie restructurată în multe feluri, multe feluri și clar creșterea asta pe care am avut-o până acum e mult prea mult pe cât noi putem duce și la un moment dat o să ai o zonă de balanță și o zonă de crash, mai ales în Europa. Bun, tocmai a venit știrea din 2027, OMV o să dea gaz din Marea Neagră, din România, Germaniei pentru 5 ani, miza Schengen se pare. Nu știu, trebuie să mai mă uit. Sunt știri acum, nu știi care sunt adevărate sau ce e adevărat. Trebuie să ne uităm mai atent la ele, adică să nu luăm doar un titlu. Și asta vă invit să faceți în perioada viitoare, să nu mai luați doar titluri, ci să vă duceți agresiv în zona aia de a vedea dacă este așa. Folosiți foarte mult și ChatGPT și inteligența artificială pentru a vedea dacă știrile respective sunt chiar reale sau există un sâmbură de adevăr sau tot e real, nu e real acolo. Bun, știu că e jucător de poker, am fost, acum joc doar recreațional, a încercat platforma MTT Sports, turnee săptămânale cu premii valate de un BTC, nu am încercat, nu am auzit, sincer. Ți-am auzit de ceva, discutarea de taxe sau a fost doar un vis frumos? Păi Iohannis a dat-o înapoi, momentan nu s-a promulgat, păi România are alte momente, probleme, când se fac alegerile. La alegeri, am zis, Crin Antonescu a fost aruncat așa, un pic mai vorbim, vă promit 2 minute și am terminat, mergem înapoi la piețe și facem analize până la final de live. După alegeri, acum pare că n-au niciun candidat ăștia pro-europenii relevant. Asta cu Crin Antonescu a fost așa aruncată să vadă dacă merge, nu cred că va fi relevantă. Crin n-are nicio șansă, adică împotriva unui naționalist, oricare ar fi el, n-are nicio șansă, nici de ăsta, Nicu Șordan n-are nicio șansă, știu că vă șochează, dar n-are, până și el a făcut un sondaj. Pe primul loc este ca încredere domnul Georgescu, cu o încredere de 45% în momentul de față, urmat de șocat, poate pentru mulți dintre voi, domnul Simion, care are o încredere de vreo 20 ceva, iar el are undeva 15-20%. Deci nu are nicio șansă. Ăștia încetinesc următoarele alegeri în momentul de față, că trebuia să zică, cât să fac alegerile alea? Pentru că n-au pe cineva să lupte cu ăștia, cu naționaliștii în momentul. N-au pe nimeni, iar trag de timp pentru ca speră ei să-i găsească ceva lui Georgescu, nu știu. Eu zic că dacă nu-i găsești ceva în legătură cu Rusia, orice ar găsi, nu o să fie suficient și o să-l ajute. Adică dacă găsește orice altceva, alte baliverne pe care cum l-au încercat să găsească cu Trump în SUA, orice în afară de o legătură directă cu Rusia și cu fraudarea alegerilor, o să fie apă de ploaie și oamenii o să zică nu e adevărat, încercați să-l opriți pe ăsta și dacă o să candideze din nou, probabil o să ia în primul tur 50%. Acum desigur or să facă tot, că de asta și încetinesc alegerile, ca el să nu candideze, e singura lor șansă, adică singura șansă a pro-europenilor să-l scoată din
joc pe Georgescu pentru ca el să nu candideze, pentru a putea avea o șansă reală cu un alt candidat din partea suveraniștilor. Nici acolo nu cred că au vreo șansă momentan. Și tot amână pentru a putea găsi soluții. Bă, trebuie să găsim soluții, n-avem pe nimeni. Cine candidează? Nicu Șordan n-are încă traiectoria pe care vrem să o aibă Nicu Șordan. N-are încă. Pe cine? Nu e nimeni momentan. Absolut nimeni. Bun, Sima, da, domnul Sima candidează, dar e greu fără un partid politic în spate. Foarte greu. Și să faci ce a făcut Georgescu trebuie să ai o aură. Adică ce a făcut Georgescu nu e de nimic, știi? El a format o religie prin faptul că i-a zis lui, cum îl cheamă, nu Titulescu, ăla, mă, a avut el interviu cu el, nu mai țin minte, tot așa, are vreo 70 de ani pe un picior. I-a zis că eu sunt deja președintele României. Ce părere aveți despre asta? Înainte de turul 1. Deci înainte de turul 1, omul care avea 5%, 1%, 5% încredere, Georgescu, i-a zis lui domnul ăla care a zis că nu o să devin niciodată președinte, i-a zis că eu, ce părere aveți, că sunt deja. Și el a zis, niciodată fac ce vreți dumneavoastră, mă pun în genunchi și deschid gura dacă deveniți președinte. Păi era aproape, dacă nu s-a anulau alegerile să se întâmple. Acest val a format o religie. Să spui oamenii acum să nu mai voteze pe Georgescu, poți să le zici orice. Dacă nu vii cu ceva super concret, nicio șansă să-i scoți de pe ideea respectivă. Nicio șansă. Tatulici. Deci, în momentul ăla, pe interviul ăla, Georgescu oricum avea în spate adepți, acolo a format o religie, deoarece oamenii au zis, mamă, bă, ăsta chiar n-a zis-o la nimerală, e pe primul loc, adică, înțelegi, e religie deja. E religie. Bun, mai departe, atât, am încheiat partea asta. Mergem înapoi la piețe. Bun, sincer să fiu, la cripto nu avem ce discuta, că mai scade, dar nici politică nu vreau să ascult. Da, mergem la piețe acum, e suficient pe politică. Bun. XRP, un pic pe urcare aici, se preconizează că pe XRP urmează un ETF, un ETF și probabil se va întâmpla, dar momentan stă încă în continuare bine, probabil să mai aibă o urcare peste 3, da, probabil acolo va fi topul pe el, dar Cardano corectează și ea 91 de cenți aici, pare o corecție intermediară normală momentan, nimic, wow, 3,93 pentru Mantra, aici binișor, Sui corectează și el un pic 4, Filecoin corectează, Sand corectează, TIA corectează și aici. Imediat facem super chaturile, mă apuc de ele imediat. LDO undeva la 9,4, ULD minus 11, $2, măcar să reacumuleze zona de $2 ULD. FEC mai vorbit de el, Ethena aici, pe verde ce avem? OM avem Hyperliquid și ăsta e interesant dacă s-ar duce sub 15 sau spre 15. Deja am ratat mutare pe Hyperliquid aici și oricum capitalizarea un pic mare pe 21, nu știu dacă m-ar mai interesa, e capitalizarea de 7 miliarde, greu, nu cred, prea sus, prea târziu. Prea bătrân. Top 200, mergem un pic aici. Bun, în ce înseamnă top 200? PopCat, e bine că meme-coin-urile corectează în continuare. Asta e pozitiva de aici. Meme-coin-urile nu mai au pump-urile respective. Asta e bine. Putem vedea o distribuire a acestor lichidități în meme-coin. PopCat, Peanut, Goat, AXBT-ul ăsta mai jos l-am vrea, e interesant. AXL-ul numai dacă pică spre sub 50 ar mai fi relevant aici de reacumulat. FI pică, ARCM pică, ZQ pică și el aici în continuare încă bine spre zona de entry 11 unde am luat încă ok, adică nu e nimic de stresat în legătură cu el. ZRX-ul urcă un pic, azi niște top 300 și apoi mergem și pe acțiuni. Bun, Ava, RLB, Swarms, ARC, Sonic, aici ăsta cred că s-a listat acum, nu, Sonic SVM, ceva auzisem, Modeng, pare că meme-coin-urile e bine, asta vrei să vezi că banii de aici, ies banii din ele, foarte, foarte bine, Zerebro, aici Sats pe picaj, Dogs în regiunea asta corectează, Usual corectează aici un pic, 0,69, în range-ul ăsta, sperăm să țină 50 de cenți use. Am doar ceva farmat din Binance. Ăsta Z-7 și cam atât aici. Să mergem și pe acțiuni. Ce se întâmplă pe zona de acțiuni? Pe S&P Hart, da, Hartul a stat bine. Ne uităm poate pe grafic dacă mi-amintiți la Hart. Vedem pe acțiuni. Acțiunile neutre azi. Neutre, după cum se observă. Avem Microsoft 0,33, Apple 0,7 pe cădere, Amazon foarte neutru, Tesla un pic pe urcare, Nvidia
pe neutră, AMD un pic pe corecție, avem financials un pic relevant, iar băncile, după ce au avut o urcare, ieri pare că sunt un pic pe corecție, dar neutru. Meta, nu? Neutră, bursa americană neutră, astăzi e în așteptare, după ce mai ce se mai întâmplă cu șomajul de vineri, care probabil va avea un impact asupra pieței destul de clar, deoarece piața vrea să simte că vrea date, vrea chestii, vrea după ce ai avut pauza din decembrie. Îi place și primul ăsta va fi. Volumele probabil vor reveni de vineri încolo, mai ales săptămâna viitoare. Bun, deci și bursa aici cât de cât stabilă. Vă reamintesc butonul de like aici, îl aveți toate linkurile în descriere relevante, aveți și Discord-ul tot aici relevant în descriere. Bun, hai să vedem acum ce ar mai fi aici. USDT.D de analizat. Facem imediat USDT.D, care nu e atât de ușor, adică nu renunță USDT-ul atât de ușor aici la nivelul ăsta. Îți dai seama că nu putea să fie atât de ușor, nu? Dacă am venit aici, da, facem nivelul ăsta al coincidenț. Nu prea. Pare că va zăbovi range-ul ăsta de aici, un pic cum a zăbovit și aici, dacă țineți minte. Nivelul ăsta, după cum a avut corecția asta, da, probabil va mai încerca poate un 472 dacă Bitcoin corectează spre zona aia de jos mai devreme sau mai târziu. Dar ulterior bullish în continuare pentru piețe, atâta timp cât ăsta nu face, nu știu, urcare peste regiunea asta de aici, de sus, de tot. E redistribuție, probabil ulterior va avea corecția asta de aici, din zona de jos. Total 3 ar mai fi relevant, total 3, 956 de miliarde pentru total 3, a testat regional s-a făcut un mic all-time high și acum corecție. Atâta timp cât ține 844, încearcă o reacumulare aici pentru probabil mai sus la un moment dat în timp. Da, pare un pic corectiv, da? Mai repede este reacumularea aici decât distribuție după urcarea asta. Binișor în continuare și asta nu e rău. Nu e rău. Și după Canada se alătură și Rusia. Ia Trump tot. Gas urcă un pic aici, da, nimic relevant. EU are o mică urcare. Da, deci am de Hart, ce zice Hart, ia. Hart și apoi mergem la super chaturi, că e târziu, domnule. 0036, da, pentru Hart, ca să aibă o încercare aici, pentru Hart trebuie să intre în top 200 ca să aibă o șansă pe agenți. Trebuie să testeze 5 cenți aici, trebuie să țină destul de clar nivelul de 3.4 și la macro trebuie să țină 2.4. Momentan pare un pic bearish, un pic supresiune aici. Nu chiar. Iar parcă menține bine față de restul pieței, minus 5 aici, parcă ține decent. Da, atâta timp când menține 3.4, ok, bun. Hai să vedem, bun. Ia să vedem aici ce super chat-uri au fost, le luăm de la început tot și apoi vedem dacă mai e ceva relevant, dacă nu ne auzim fie vineri la șomaj un pic așa, fie ne auzim duminică. Ia să vedem. Mihai zice, acumulăm până la pensie aici, Diamond Hands, răbdare, da, răbdare, tată, răbdare, aveți răbdare. De ce crezi că graficul Polka Starter arată așa ciudat? Pump and dump din cauza market makerilor, au lucrat în launchpad-uri. Poți să faci în launchpad-uri, dar nu cu să bagi bani mulți, adică trebuie să ai nivelul de risc întotdeauna este mare în zonele de launchpad, dacă vrei să bagi. Polka să vedem Pulse USD. Vineri la șomaj. Vreți vineri la șomaj? Dacă vreți vineri să facem live la șomaj, 2000 de like-uri până vineri și îl facem. La șomaj. Bun. Poate mai invităm și pe cineva pe zonele astea, că ar fi bine. Bun, Pulse. Da. Market maker, da, pare că în continuare spre bottom, atâta timp cât ține nivelul ăsta de 0.34, e susceptibil la o zonă de pump ulterior în nivelul de 1.4 și aici din nou distribuție nivelul ăsta, aici pare zona de reacumulare aici, de practic când testează spre 33 sau sub 33, ca ulterior să vedem nivelurile astea, dar da, e foarte manipulat aici. Bun, eu nu mai am like-uri, zice Alex B. Bun.
Mai departe, ce mai avem? Pe Patreon, desigur, o să pun înainte graficul cu probabilități pentru Bitcoin, de mișcări la șomaj. Întotdeauna e postat cu câteva ore înainte. Va fi postat și de data asta vineri dimineață. Bun, mai departe, nu uitați de butonul de like. Mersi, Adelin. În ce lume trăim din 2022? Într-o lume distopică un pic și pare că apogeul vor fi următorii 4 ani cu Trump și Elon și cu toți ăștia. Apogeul va fi clar în următorii 4 ani. Sau Daniel caută un contabil român în UK, cunoști pe cineva? Nu cunosc pe niciun contabil român în UK, dar poți și contabilii români poate să facă față la contabilitate din UK, adică. Dar nu cunosc niciun contabil român în UK, din păcate. Dar poți să găsești, cred că pe internet ai și review-uri și chestii, poți să găsești pe cineva decent. Sau Daniel o analiză pe LDO USDT la macro, te rog, având în vedere ETF staking pe app pe ETH. LDO, hai să vedem. LDO USD, ne uităm. Bună. Vă reamintesc, dacă vă jigniți pe chat, o să primiți bani și e târșe să vă dau bani, adică n-aș vrea. Orice injurii aduceți sau că aduceți injurii și voi și persoana care, să zicem așa, vă aduce injurii și dacă voi continuați, o să părăsiți canalul, deoarece, de ce am vrea să ne jignim între noi, suntem aici să ne ajutăm. LDO. Bun. LDO aici, ce ne zice? Din 2023, range bound în nivelul ăsta pe care nu poate să-l spargă, la fel ca ETH24. Bearish, probabil la nivel intermediar va testa nivelul ăsta. Uite, vezi ce frumos stă aici, nivelul ăsta. Nivelul de 1.4, orice sub nivelul ăsta din nou ar fi o oportunitate aici, probabil, pentru LDO până 0.89, deoarece asta e zona de reacumulare, iar volumele decente și ai avut aici un exit mare, ceea ce e decent. Cred că ulterior va testa regiunile astea aici, mai devreme sau mai târziu, când ETH va face all-time high, probabil și all-time high va face și LDO. Dar din nou aici ar fi relevant, 1.4.089 pentru LDO. Bun, mai departe. Ce mai avem? De ce crezi despre KSPR în punctul ăsta, dar de agentul lor AI, KSPR AI? Nu m-am uitat de la KSPR AI, am ceva KSPR în portofoliu de risc, performanța nu este extraordinară aici, au avut ceva probleme în trecut. 0015, au testat regiunea asta a mea de entry, n-am ieșit aici, pare că încearcă un bottom, trage cu dinții de un bottom aici, de o remontada, cred că ulterior va încerca mai sus din range-ul ăsta KSPR, adică cred că va încerca fake out range-ul ăsta și va încerca din nou 0.4, dar nu știu dacă îl va sparge 0.4, dar sunt de aproape de bottom în range-ul ăsta, arată binișor pe zone de bottom aici pentru KSPR. De asta nici n-am vândut poziția în altceva, deoarece cred că are o șansă de remontada măcar în nivelul ăsta, ca să scot ceva profit pe el. Bun, mai departe. Dar nu m-am uitat la AI-ul lor, la agentul lor. Portal, te rog, o analiză și o părere despre proiect. Nu-mi place. Am analizat și pe Patreon ieri. Că nu e ceva în care m-aș gândi să investesc după ce arată așa. În niciun caz. Adică Portal, da, aici era zona de acumulare, aici era din nou o zonă 54 de cenți, în care dacă nu o sparge, foarte, foarte greu. E un zid aici. Ce poți să vezi maxim de la asta din punctul meu de vedere e zona de 96 $1, adică cam atât. Riscul e să pice nivelul ăsta să se ducă în 4 cenți. Portal. Nu-mi place, volumele slăbuțe aici, partea de buy, iar volum de sell în continuare în creștere. Cred că ceva de genul ăsta vei vedea din nou pe Portal aici, dar nu e ceva care m-ar interesa. Bun, am farmat atunci în Binance, dar n-am luat poziție în Portal. Sale la media 0.56 în cancerul din portofoliu, ar merita să mai fac un DCA pe el, dacă da, la cât ar fi într-o abonel. L-am analizat mai devreme, ne mai putem uita o dată care ar fi regiunea de risc cât de cât mai scăzut în materie de entry-uri pe SEI, ar fi range-ul ăsta de aici, ok? Regiunea asta undeva între 32 și 18, dar 32 ar fi prima zonă dacă vrei să rebalancezi un pic aici. Probabil ceva de genul ăsta se va tranzacționa SEI, ceva de genul ăsta de aici.
pentru el. Dar cam asta, ăla e nivelul. Pare în continuare un pic supresiune aici. Chiar că face un bounce, posibil să testeze 31 și apoi ar mai avea nivelul de 17. Cam atât. 17 nu cred că mai testează, da, 31, poate chiar 26, 27 ar putea. Bun, dar da, având în media 56, ar trebui să te gândești la sub 30 de cenți sau 30 de cenți în zona aia. Sau ce crezi despre euro-ron? Crezi că ar trebui să mutăm economiile în euro? Am auzit că euro va crește chiar și la 6,5. Nu cred. Euro-ron. Hai să ne uităm. Nu. Trebuie să înțelegi ceva despre asta, de obicei sunt manipulate de BNR și încă mai au lichiditate să manipuleze euro-ron. Nu cred că va trece anul ăsta. Ulterior va trece, da. Probabil se va duce spre zona de 6. Preconizez că poate în 4 ani se va întâmpla. Dar momentan nu. După cum observi aici, încă din 2023, când atinge nivelul ăsta și l-am observat foarte, foarte bine, când de euro-USD, intervine BNR-ul aici de fiecare dată. Și asta ar fi ceva de poate îmi pus pe radar aici pentru voi. Acum clar că e spre bottom euro, sau nu, a fost aici în week-ul ăsta în 4,59. Deci top bottom, probabil va continua această manevră aici. O perioadă, ea se întinde de o lungă perioadă, probabil va continua. Ai avut deja urcare aici din 2019 de când era nivelul de 4,73, acum pare că ți-l ține aici o perioadă. Nu cred că momentan România poate să-și permită o spargere atât de mare a nivelului ăsta de 5. Posibil să vezi 5 și un pic, dar nu 6, 5. 6, 5 nu. Probabil va sta aici. N-aș muta economiile din RON momentan. În euro, pe termen lung, da, probabil și m-aș gândi să acumulez mai repede euro decât RON. Deoarece pe termen lung arată așa. Ia cu pâine. Dar pe median nu. N-aș fi stresat. Încă poate BNR-ul să manipuleze paritatea. Bun, cam atât pe Super Chat. Cam atât, nu știu dacă pe Exportal e ceva, ne uităm. Pe Instagram mă găsiți. Real Daniel Niță pe Instagram. Bun. Mai departe. Să mai întâmplă ceva aici care n-ar interesa. Nu prea. Bun, ce ar mai fi relevant de analizat până ieșim? Ia să ne uităm. Ar mai fi ceva? Da, ne-am putea uita un pic la acțiuni și la S&P-ul. La piu, S&P-ul și la Coin și la MicroStrategy. Coin, da, un pic sub presiune după ce din nou a testat 353 și a găsit rejectarea aici în decembrie. Corecție normală, atât timp cât ține nivelul ăsta de 197-200, ok, la nivel mai intermediar 223, în regulă. În regulă aici, da, un pic bearish coin. Nvidia la fel, un pic pe zona bearish, pare că nu și-a găsit încă bottom-ul și ar mai putea să continue aici corecția. De asta zic, uitându-mă la equities, pare corecția încă n-a ajuns la un bottom aici. UiPath urcă și îmi face plăcere, deoarece am ceva. Hai să închidem măcar gap-ul ăsta și o să dau un exit pe UiPath. GME nu ne interesează atât de mult, cel mai probabil. Mă interesează să văd NIO. NIO ar putea bottom anul ăsta, mai devreme sau mai târziu. Mai am un buy pregătit în 2.5 dacă vine spre nivelul ăla. Nasdaq cu neutru, dar nu ți arată neapărat că ar fi terminat corecția aici și ți arată că în șomaj ai mai putea găsi ceva probleme spre nivelurile astea de low încă o dată. 20.003, 20.006 aici în materie de șomaj am putea vineri. VIX-ul sub control, nimic relevant. Euro-USD poate. Da, Euro-USD nu e departe de un bottom, țineți minte asta, nu e departe de un bottom aici Euro-USD-ul, indiferent ce opinie ați avea despre Uniunea Europeană. Probabil va încerca un bottom 98, 99 aici, poate chiar în range-ul ăsta, rămâne de văzut. Depinde de ce mai zice Trump. Momentan aici urcase, bam, a venit Trump, a zis, facem, dregem, posibil să mai ai încă o incursiune aici. Ce ar însemna asta? DXY încă o dată 195, 197, noi imediat și la DXY. S&P-ul pe verde, dar la fel un pic
un pic nehotărât aici. De obicei când e nehotărât merge mai jos spre nivelurile astea. Posibil să vezi 5600 aici de la S&P, să-ți înceapă aici o corecție spre final de ianuarie să-ți facă bottom și apoi în februarie să facă asta, la fel ca BTC. Deci pare că piețele, după cum arată aici, ar mai avea potențial de corecție și S&P și Bitcoin și Nasdaq, pare că îți dau această tentativă. Aurul e singurul care arată un pic mai bine aici, dar vezi s-a lovit de 2688. Aurul pare că oricum a avut corecția mai rapidă decât Bitcoin. Dacă observi aici, din octombrie, noiembrie, asta range bound, ceea ce face Bitcoin acum, ia uite, bam, bam, ok? Și aici pare că își găsește un final al acestei reacumulări și ai putea să vezi mai multe lucruri pozitive de la aur aici decât de la piețele tradiționale. Aurul mai bine poziționat decât restul. Tesla se ține bine, probabil va încerca un button spre 343 mai devreme sau mai târziu. PLTR-ul ce face? Că și-a schimbat, trebuie să-l readaug. PLTR Palantir, bun, Palantirul ștergem pe ăsta, lăsăm pe ăsta. Palantirul Shell, am executat ceva din poziția de Palantir, oricum era deja prea sus, da, un pic bearish aici, dar probabil își va găsi bottom un pic mai jos, la fel ca Tesla. Bun, ce mai e relevant? Commodities, dacă ne uităm pe commodities, gazul natural a crescut destul de mult. Aici am văzut că inflația în Germania, whatever, dar și gazul natural a crescut, care a dus la presiuni de inflație. Dacă nu știți, ei au doar CPI simplu, nu au nici măcar core CPI, deci nu te poți uita neapărat la Germania să zici, mamă ce nasol arată Germania momentan. Încă nu, cu toate că Germania a fost și ea într-o zonă de paragină și recesiune, dar totuși DAX-ul german a crescut o perioadă. Bun, 3-4 aici pentru natural gas, pare că ar putea încerca din nou regiunea asta, în continuare cât de cât bullish aici gazul natural, care a pus un 5% azi. Orange Juice-ul din nou într-un bull market epic după 56 de ani, pare că nu va da înapoi după ce a stat în reacumulare 30 de ani. Porumbul nu e pregătit încă, zic eu, probabil această mutare va fi rejectată de aici, iar grâu același lucru, poți să vezi că orice bounce e rejectat imediat, ceea ce e bine dacă te uiți structural, mai ai până în range-urile astea de jos. Petrolul a zis Trump drill baby drill, adică ei cu energia asta verde, cu ochismul, cu egalitățile, nu prea le pasă. Deschid rafinăriile, deci na, ăsta dacă faci asta, îți dai seama că prețul ar trebui să pice, deoarece mai mult supply în piață de petrol. Deci petrol ar putea să pice spre nivelurile astea de aici în perioada viitoare. DXY-ul nu l-am trecut în rezervă, dar ne uităm imediat aici pe el, pe DXY. DXY, da, 109 aici, sperăm topul să fie aici și Trump să se liniștească un pic, să nu pice, să nu urce peste 110.1, adică aș putea să, ok, 110 și un pic, dar peste range-ul ăla n-aș vrea neapărat să văd DXY-ul, în niciun caz, nici Trump n-ar vrea, adică trebuiască dimineața să vadă DXY-ul la 110, Doamne fierește, adică, bun. Germania este în recesiune tehnică. Da, este. Și exact, asta am zis și eu. Și DXY-ul face, și DAX-ul face all-time high după all-time. Exact, asta e. Asta zic. ETH-BTC ne-am uitat mai devreme pe el, te uiți la reluare, nu am uitat nimic relevant. Până când urcă peste 004, nici n-are rost să te uiți pe grafic, adică n-are nicio treabă să faci mai mult rău. Când urcă peste 004, spui tu alert acolo și zici yes baby, moon. TLT-ul se apropie de o zonă de bounce, probabil o va avea aici, mai devreme sau mai târziu, de asta cred că piața e greșită aici, în materie de dobânzi la zona asta pe 10 și 2, din punctul meu de vedere. Rămâne de văzut dacă am dreptate sau nu. Avem aici ceva, da, la care noi oricum ne-am mai uitat și ne-am mai uitat toată lumea, răgeți bune, vine, faci de azi. Nu, în momentul când avem, putem să încercăm să discutăm subiectul când ne întoarcem spre pozitiv, doar ce așa se întâmplă de obicei, și când urcăm peste 1.05 aici, peste nivelul ăsta, mai avem, adică mai e de
mai e de văzut. E clar că asta nu arată extraordinar și trebuie să termine, adică nici n-aș vrea să văd asta urcare peste regiunea asta de aici de 1.03, adică n-aș vrea să văd asta aici la inversiunea dintre 10 și 2 să urce spre nivelurile astea, deoarece crește nivelul de recesiune odată ce asta urcă spre nivelurile astea, similar că în cazurile precedente, dacă te uiți aici în 2007. Nu vrei să vezi asta? Vrei să vezi ceva de genul ăsta în care să stea în lateral aici și ulterior să-ți facă shoot-up mai târziu din nivelul ăsta. Deci nu e încă atât de exagerat, dar trebuie să-l ții sub observație. Nivelul ăsta aici n-ai vrea peste nivelul ăsta de aici pe această inversiune între 10 și 2. Bun, altceva, ce mai e aici? Nu cred că mai e nimic altceva. ETF-urile care în continuare, putem să ne mai uităm un pic la ETF-uri. Cum arată ETHA? Doamne, ETHA de la BlackRock. De la BlackRock, ia. Ce ne zice aici? Că s-a întâmplat. Ce s-a întâmplat? Bun, asta a venit mutarea, am înțeles. Ce selling pressure aici în nivelul ăsta? Ia să ne uităm un pic. Bun, are ceva gap-uri, chestii, trestii, pe ăsta l-a închis, mare pe ăsta de aici. Ar fi ceva, 2500 ar fi aici. Dacă ar veni nivelul ăsta, bam, reacumulare aici și apoi mai departe. Ar putea fi, care din nou zice teoria că posibil ETH să vină mai jos, probabil. Hai să ne uităm pe Bitcoin ETF. Ia să ne uităm cum arată. Flow-urile a adăugat IBIT 553.000 de BTC aici. Până și GBDC-ul a adăugat aici. Interesant. Interesting. Bun, cum vedem mai mult aici. Bun, da, până și ieri am avut flux pozitiv pe 7, vedem azi dacă, dar uite ce fluxuri am avut aici, pe 3 și între 3 și 6, nu? Pe 3 și pe 6 am avut fluxuri mari de pe ETF. Mari rău, aici un pic mai puține. Vedem aici dacă ai exit sau nu. Cu toate că ai avut ceva exituri aici. Ia să vedem ce se întâmplă și pe Ethereum ETF. Dacă ne punem mâinile în cap sau nu. Nu, să știi, fluxurile au tot crescut aici, mai ales în decembrie au fluxuri bune. Ai avut totuși ieri ieșiri aici, după cum se observă, după 2 zile destul de bune și aici. Un pic mai slab în continuare, dacă ne uităm pe partea asta. De ce nu e la fel ca la Bitcoin în zonele aici, să vezi ce cumpără, cine cumpără, cine vinde? Aici ETHA pare că ce-a făcut? Nu e același viba. Uite aici. Grayscale BlackRock. Cumpără. Ok, BlackRock cumpără și ETH și asta ne interesează. Grayscale încă mai are de vândut cel mai probabil, dar BlackRock aici, când a fost ultima oară când a vândut, nu prea a fost. Nu prea a fost aici, chiar au totalul pe plus 1,1 milioane de ETH, ceea ce din nou pozitiv din punctul meu de vedere. Aici o ieșire mare azi, nu știu ce s-a întâmplat, dar din nou e decent aici. BlackRock în continuare BlackRock duce greu aici în continuare. Bun, cam atât pentru azi, nu știu dacă au mai fost super chat-uri, crezi că Euroron, da, asta a fost ultimul. Perfect, bun. Ne auzim, 2000 de like-uri, îi salut și pe cei din reluare, dacă vă uitați și ajungeți la minutul ăsta 2:53, lăsați un comentariu, vă iubesc, vă apreciez, 2000 de like-uri și ne auzim vineri la șomaj la ora 3:30, nu? Dacă mergem aici pe cripto aici, ia. Dacă mai e ceva relevant de văzut, aici în final pe știri, bun, ia să ne uităm. Da, avem șomajul, where is the șomajul, da, la ora 3:30 ora României, deci la ora României 3:30 ar fi, la ora României 3:30. Bun, ce am mai zis, Trump, astea le puteți vedea. If they're not back by the time I get into office, all hell will break out in the Middle East. Zicea că dacă nu îi dau, au ei niște ostatici ăștia de la
de la Hamas, îi va nenoroci Trump. Ok, cu amenințări, președintele Trump declară că înțelege de ce Rusia nu reușește ca Ucraina să adere la NATO, îl consideră pe Joe Biden responsabil pentru război din Ucraina. Ok. O să ne mai uităm la declarații. Uite, asta mi se pare interesantă. Macron cere, și a stat așa pe sub radar, Macron cere formarea unei noi coaliții militare europene ca alternativă la NATO și a dat și el seama în sfârșit ce se întâmplă pentru a combate Rusia și alte amenințări, adică SUA. Nu ne putem baza pe SUA, vezi? Sau pe restul lumii. Da. Macron e cam singurul care mai are așa, dar nu e nici liderul ăla de care poate ai nevoie. Poate vrei mai mult de atât, dar e singurul mai cu coloană, așa, mai cu ceva tact mai... Bun. Vom reduce taxele. Asta mi se pare bună, din nou, dacă e să o punem acolo lângă, asta mi se pare bună. Vom reduce taxele, vom da reglementările inutile, vom crește salariile și veniturile dintr-un ring pe care lumea nu l-a mai văzut niciodată. Asta mi se pare bullish aici. De asta, cred că sunt mai bullish asta decât ce a zis el, Groenlanda, bla, bla. Asta rămâne de văzut dacă. Eu zic că a blufat, adică a mers un plic la bluff să arate putere. Dar astea sunt importante și asta probabil vor duce la o economie foarte puternică și la bursă foarte puternică aici, mai ales taxele vor fi eliminate. Foarte bună. Zuckerberg vor menționa la fact-checkeri. Da, deci Zuckerberg clar s-a vândut pentru cine a dat mai mult. Guvernatorul Băncii Naționale a Cehiei ia în considerare Bitcoin. I-am zis eu aici când ia în considerare și Muguri Sărescu. Mugure, zine și nouă dacă te gândești la Bitcoin. Am văzut că BNR-ul a mai făcut niște cursuri în legătură cu criptomonedele în trecut. Primul ministru al Canadei, Justin Trudeau, a anunțat demisia, putem să vedem aici, am scăpat de un comunist, Doamne ajută, știți că îl consider comunist pe Trudeau și sub domnia lui Canada a declinat mult. Bun, Nvidia a depășit Apple, nu știu dacă mai e încă relevantă, și ASI va elimina 5 milioane de tokenuri FED, puțin, trebuie mult mai mult de atât. Și cam atât, ne auzim următorul. Stay safu, much love, țineți-vă de plan, țineți-vă de reacumulare și vor veni și perioade mai bune. Trecem de ianuarie, trebuie să trecem un pic de ianuarie, perioada asta. Stay safu, much love. Welcome. Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât tot.
bătut și un sandwich, mi-ajungea.